Sâmbătă, dimineața de vreme, tânărul de 30 de ani, Kiril Aksenov, se simțea în cea mai bună dispoziție. Ziua de astăzi ar fi putut fi numită cu încredere cea mai fericită din viața lui, deoarece astăzi Daria urma să devină soția lui. Cândva, el doar visa la acest moment. S-a îndrăgostit de această fată fermecătoare aproape din prima clipă, când ea a început să lucreze în compania lor. Daria l-a cucerit imediat cu frumusețea ei delicată, cu ochii ei mari și tristi, încadrați de gene pufoase. I s-a părut atât de fragilă și neajutorată, încât a simțit nevoia să o protejeze, să o îngrijească, să o iubească. Kiril s-a mirat de el însuși. S-a îndrăgostit atât de repede, aproape instantaneu. Așa ceva nu i s-a mai întâmplat niciodată, și tânărul credea că poate Daria este acea unică persoană cu care va fi foarte fericit și va putea să-și întemeieze o familie. Își imagina atât de clar această fată în rolul viitoarei sale soții și mame a copiilor săi, de parcă totul era deja decis. Dar Daria, spre deosebire de el, nu avea astfel de gânduri și planuri în cap și nu-i acorda lui Kiril o atenție deosebită. Se saluta politicos, la fel ca și cu ceilalți colegi, vorbea doar despre subiecte de muncă, iar toate încercările tânărului de a o curteze și de a-i arăta simpatie păreau că nu o interesau deloc. Când, adunându-se cu curaj, Kiril a invitat fata la o întâlnire, ea a refuzat, spunând că are prea multe de făcut. Kiril nu era obișnuit să se dea bătut atât de ușor și a continuat să o curteze pe Daria, oferindu-i diverse semne de atenție, făcând complimente, ajutând-o la muncă. A decis cu orice preț să obțină reciprocitate din partea ei. Și cam după 6 luni de la prima lor întâlnire, fata a început să accepte treptat avansurile lui. Iar după câteva luni, a fost de acord să se căsătorească cu el. Cât de fericit a fost Kiril când Daria i-a spus da. Stăteau într-un restaurant confortabil, iar el i-a întins o cutie de catifea cu un inel elegant. Era atât de îndrăgostit de ea, încât era gata să mute munții, doar ca această fată să fie a lui. Acceptând să devină soția lui Kiril, Daria a spus imediat că nu vrea o nuntă extravagantă și a propus să se căsătorească doar la primărie și să sărbătorească puțin acest eveniment într-un cafe sau restaurant cu martorii și părinții, fără a invita pe nimeni altcineva. Kiril, care avea destui prieteni, a vrut inițial să contest, deoarece dorea o nuntă adevărată, cu cât mai mulți oameni care să fie martori la fericirea lor. Dar, gândindu-se bine, a acceptat condițiile Daria, hotărând că va organiza o petrecere de burlaci cu prietenii înainte de nuntă, invitându-i într-un cafe, unde vor sărbători împreună sfârșitul vieții lui de burlac. Așa a și făcut. Și iată că, cu puțin înainte de ora stabilită, fericitul Kiril a ajuns cu mașina împodobită cu flori și panglici la casa Daria. Se înțeleseseră dinainte că fata va coborî singură la el, iar ei vor merge la oficiul stării civile, luând pe drum părinții lor, pe Victoria, cea mai bună prietenă a Daria, și pe Roman, verișorul lui Kiril, cu care era foarte apropiat. Tânărul a parcat aproape de intrarea unde locuia Daria și a rămas în așteptarea emoționantă a miresei sale, anticipând cât de extraordinar de frumoasă va coborî ea acum. În curând, ușa de fier s-a deschis, iar Daria a ieșit. Era îmbrăcată într-un costum de casă, fără machiaj și cu o coadă de cal, și nu semăna deloc cu o mireasă fericită și frumoasă. Kiril, surprins, care pentru această ocazie cumpărase un costum nou și elegant, a ieșit din mașină să o întâmpine. S-a întâmplat ceva? A întrebat el cu îngrijorare, înțelegând că Daria nu ar fi plecat la oficiul stării civile în acest fel. Da, Kiril, îmi pare rău, dar nu pot deveni soția ta. A răspuns fata, iar lui Kiril i s-a părut că pământul se deschide sub picioarele lui. Ceva, orice, dar așa ceva nu se aștepta să audă acum. Glumești? A întrebat el. Nu, vorbesc serios. Îmi pare rău, Kiril. Știu că acționez josnic față de tine. Ești un bărbat minunat, foarte demn, dar nu pot fi cu tine. Dar de ce? Pentru că iubesc pe altcineva. Cum adică? Kiril nu-și credea urechilor. Când ai reușit să întâlnești pe altcineva și să te îndrăgostești? Dacă ieri după amiază am vorbit la telefon și totul era bine între noi? Kiril, ascultă-mă, a răspuns fata. Eu l-am iubit pe altcineva de mult timp. Ne-am întâlnit aproape 2 ani și chiar plănuiam să ne căsătorim. Dar asta a fost înainte să te cunosc, când am început să lucrez la voi în companie. Apoi, eu și Sasha ne-am certat foarte tare, și el a plecat în alt oraș. Am crezut că între noi s-a terminat totul și că nu ne vom mai vedea niciodată. Dar l-am iubit foarte mult. Apoi, în viața mea ai apărut tu. La început, nu mă interesai, pentru că îl iubeam pe Sasha, dar ai fost atât de insistent și frumos în curte, încât într-un moment am decis că voi putea fi fericită cu tine și te voi iubi cu timpul. Deci,
Nu m-ai iubit niciodată? A întrerupt brusc Kiril revelația fostei sale logodnice. Plăcut să aud. Îmi pare rău, dar nu ți-am spus niciodată că te iubesc. M-ai plăcut, foarte mult, dar nu am reușit să-l uit complet pe Sasha. Și de aceea ai decis să-mi spui asta chiar în ziua nunții noastre? De ce nu ai putut refuza să te căsătorești cu mine mai devreme? Daria, nu înțeleg, explică-mi. Pentru că ieri seara, târziu, Sasha a venit la mine. S-a întors. Am vorbit și am realizat că nu vrem să ne mai despărțim. Îmi pare rău, dacă poți, dar nu mai pot schimba nimic. Inima mea aparține altcuiva. Puteai să suni dimineața și să-mi spui asta. Eu, ca un idiot, am pregătit mașina de la 6 dimineața. Am cumpărat flori. Kiril se simțea rănit până în adâncul sufletului și încă nu-i venea să creadă că tot ce se întâmplă este adevărat. Roman și Victoria ne așteaptă, părinții, la restaurant s-a făcut o plată în avans. I-am spus Victoria, iar părinții mei sunt de asemenea la curent că nunta nu va mai avea loc. E în regulă, dar eu, logodnicul meu, nu trebuia să știu nimic. Nu am vrut să fac asta la telefon. Mi s-a părut că ar fi fost greșit. Am decis că trebuie să-ți spun totul, uitându-te în ochi. Hai să-ți returnezi banii pentru restaurant. Nu trebuie să returnezi nimic. Banii mă preocupă în ultimul rând. Nu înțeleg cum a fost posibil așa ceva. Am făcut atât de multe planuri împreună, iar tu, în acel moment, din intrare a ieșit un bărbat tânăr, înalt și bine făcut, iar Kiril a înțeles imediat că acesta este fericitul Sasha, de care Daria era îndrăgostită de mult timp. Sasha s-a apropiat de ei și, aruncând o privire rapidă asupra lui Kiril, a întrebat-o pe Daria. E totul în regulă? Da, Sasha, a răspuns fata. Nu te îngrijora, voi sta pe o bancă lângă intrare. Tânărul a răspuns, privind la Kiril cu o privire destul de neprietenos, dând de înțeles că Daria este acum prietena lui și nu va lăsa pe nimeni să o rănească. Totuși, Kiril nu intenționa să o rănească pe Daria. Cel rănit era el, mai exact, se simțea zdrobit, umilit și trădat, exact așa se simțea. Înțelegând că nu are sens să continue discuția cu Daria, mai ales sub privirea insistentă a iubitului ei, care a apărut atât de nepotrivit, Kiril s-a întors rapid la mașină. A aruncat buchetul într-un coș de gunoi din apropiere. Și a plecat din acea curte, unde cu o jumătate de oră înainte se simțea ca pe aripile iubirii, simțindu-se cel mai fericit om din lume. Îmi pare rău, Kiril, a spus Daria în urma mașinii care pleca, înțelegând că fostul ei logodnic nu o va mai auzi. Se simțea acum atât de fericită, cât și tristă în același timp. Fericită că era din nou cu omul pe care îl iubea din toată inima și tristă că a rănit și a trădat un bărbat bun. Fără îndoială, Kiril nu merita asta. Dacă ar fi știut că Sasha va decide să se întoarcă la ea, nu și-ar fi permis niciodată o relație cu un alt bărbat. Dacă doar ar fi știut. Dar viața uneori aduce surprize. Și dacă pentru cineva ele sunt plăcute, pentru altcineva pot fi exact invers. Ceea ce face pe unul fericit, altuia îi poate frânge inima. Kiril nu s-a simțit niciodată atât de rău. Tot ce s-a întâmplat cu el nu se încadra în mintea lui. Părea că este un vis absurd. Cum a putut să greșească atât de mult, alegând-o pe Daria? Se spune că iubirea este oarbă. Așa că el nu a observat că Daria nu simte aceleași sentimente intense pentru el. Sau nu a vrut să observe. Dar ce mai contează acum? Nu o forța el să meargă la oficiul stării civile. Ea a fost cea care a acceptat să devină soția lui. Dacă încă îl iubea pe fostul ei, de ce i-a complicat viața? Nu ar fi încercat niciodată să o cucerească, dacă ea i-ar fi spus sincer că inima ei nu este liberă. Știa că Daria nu se întâlnește cu nimeni, așa că a decis că între ei ar putea exista o relație. De unde putea să știe despre existența acestui Sasha? Și că el va reapărea în viața Daria, chiar înainte de nuntă? A apărut ca un demon dintr-o cutie de tabac. Kiril simțea simultan și supărare, și dezamăgire, și furie, și neînțelegere, de ce soarta a fost atât de crudă cu el. S-a îndrăgostit cu adevărat pentru prima dată în viața lui, a început să se gândească la familie, la copii. A fost atât de fericit lângă Daria, a visat atât de mult la ziua în care ea va deveni soția lui. Și iată, când acest moment era atât de aproape, totul s-a prăbușit într-o clipă. Gândurile lui triste, amestecate cu amărăciunea supărării și a furiei, au fost întrerupte de un apel telefonic. Kiril a aruncat o privire la telefonul său, care se afla pe scaunul din dreapta, și a văzut că îl sună Roman. Kiril s-a strâmbat la gândul că acum va trebui să-i explice verișorului și martorului său că nunta nu va mai avea loc. Apoi va trebui să sune părinții.
Ce supărare vor avea! Mai ales mama. Ea reacționează atât de intens la toate, mereu se îngrijorează pentru el. Și-a amintit cum mama s-a bucurat când i-a spus că a decis să se căsătorească și cât de mult i-a plăcut Daria. Și acum va trebui să le spună totul așa cum este. Kiril a activat difuzorul pe telefon pentru a putea vorbi fără a se distrage de la drum și a răspuns lui Roman. Kiril, unde sunteți? Mireasa, oare se pregătește atât de mult? Ea este deja frumoasă. Ne vom întârzia la oficiul stării civile. Totul se anulează, Roma nu va mai fi nuntă. Ce? Ce glume sunt astea, Kiril? Dacă ar fi fost glume. Daria m-a părăsit înainte de nuntă. A fost o tăcere pentru o vreme. Se pare că Roman procesa cele auzite înainte de a spune ceva. Cum este posibil așa ceva? A spus, în cele din urmă, fratele. Daria te-a părăsit? Dar de ce? Nu-mi vine să cred, sincer. Dar va trebui să crezi. Ieri seara a apărut fostul ei, de care, se pare, era încă îndrăgostită și de aceea astăzi am primit concedierea. Așa că, frate, ce nesimțire! A fost tot ce a putut spune Roman. Bine, Roma, trebuie să le spun și părinților. Cum îmi imaginez reacția lor? Tu cum ești? Mă simt foarte rău. Rău nu este cuvântul potrivit. Ai grijă să nu faci prostii. Vrei să vin la tine? Nu este nevoie. Vreau să fiu singur astăzi. Nu te îngrijora pentru mine. Mă voi descurca cumva. Nu mă voi sinucide din cauza ei. Asta ar fi fost ultimul lucru pe care mi l-aș fi dorit, din cauza unei proaste. Ai grijă, frate. Dacă ai nevoie, sună-mă, voi veni la tine în orice moment. Mulțumesc! După ce a vorbit cu fratele, Kiril s-a adunat și a sunat-o pe mama. Fiule, eu și tata ieșim deja din casă, a spus cu bucurie Angelina Dmitrievna. Și voi, probabil, sunteți deja la oficiul stării civile? Mamă, nu trebuie să ieșiți nicăieri. Rămâneți acasă cu tatăl. A început să vorbească Kiril. Kiril, ce spui? L-a întrerupt mama. De ce trebuie să rămânem acasă? Astăzi este nunta ta cu Daria. Nu va mai fi nuntă, mama. Daria are un alt bărbat. Cum? A exclamat Angelina Dmitrievna, apoi s-a întors către soțul ei. Stas, Kiril spune că nunta se anulează. Îți dai seama, Daria are un alt bărbat. Ne părea atât de modestă, dar în realitate. Ce femeie ușoară! A auzit Kiril vocea tatălui. Apoi, Stanislav Ivanovici a înjurat foarte tare. Kiril s-a simțit neplăcut că tatăl vorbește așa despre Daria, deoarece el o iubea în continuare. Dar nu a contestat nimic, înțelegând indignarea părinților. Și ai aflat despre asta înainte de nuntă? A întrebat mama. Da, cu doar o jumătate de oră în urmă, când am venit să o iau. Este un bărbat din trecutul ei. S-au despărțit, iar el a plecat undeva, iar ieri s-a întors. Oricum, așa mi-a explicat totul. Spune că l-a iubit întotdeauna, dar a crezut că nu-l va mai vedea niciodată. Oh, fiule, ce veste! Simt că mi-a crescut tensiunea de la astfel de vești. Dar cum a putut să facă asta în ultimul moment? Ce lipsă de respect față de tine și față de noi! M-am agitat toată dimineața ca o veveriță în roată. Am stat o oră și jumătate la coafor. De ce? A întrebat. Oh, nu mă așteptam la o asemenea trădare din partea Daria. Îți plăcea atât de mult, știi bine. Cum a putut să facă asta, Kiril? Așa este, mama, ce pot să fac? Oh, dar, pe de altă parte, poate că este bine că nu ați reușit să vă căsătoriți. Tu cum ești, fiule? Vino la noi, nu poți rămâne singur acum. Sunt bine, mama, a răspuns Kiril. Nu te îngrijora. Cum pot să nu mă îngrijorez când s-a întâmplat așa ceva cu fiul meu? Vino la noi, stai cu noi până când te mai liniștești. Cel mai puțin dorea Kiril să meargă la părinți și să discute cu ei despre logodnica care a fugit sau, mai bine spus, l-a trădat, să asculte înjurăturile tatălui și indignarea mamei, care apoi va începe să-l compătimească și să se plângă de cât de ghinionist a fost. Știa și el că nu a avut noroc. Convins că mama nu va avea motive de îngrijorare și că acum vrea să fie singur, Kiril a sunat la restaurant și a anunțat că banchetul se anulează. Bine că Daria a insistat asupra unei nunți modeste, doar cu martorii și părinții, s-a gândit Kiril, altfel ar fi fost o petrecere cu cel puțin 30 de persoane, aș fi invitat toți prietenii și rudele și acum ar fi trebuit să-i sun pe toți și să le spun că banchetul se anulează. A sunat din nou telefonul. De data aceasta,
Suna mătușa mamei lui din Voronej. Kiril, dragul meu nepot, te felicit pe tine și pe logodnica ta cu un astfel de eveniment important. A început femeia cu entuziasm. Mătușa Marina. Kiril a întrerupt-o. Nu am cu ce să mă felicit. Nunta nu va mai avea loc. După ce a scăpat de mătușa care dorea să afle detalii despre nunta distrusă, Kiril a închis telefonul. Altfel, întreaga zi ar fi trebuit să răspundă la apeluri și mesaje cu felicitări. Și acum nu dorea să vorbească cu nimeni și să vadă pe nimeni. Ajuns acasă, Kiril a scos imediat costumul de nuntă, care acum îi devenise urât. L-a băgat într-un sac, hotărând că a doua zi îl va duce la gunoi. Apoi, privirea bărbatului a căzut pe o fotografie într-un cadru, în care erau surprinși el și Daria în timpul vacanței lor de primăvară. Acea excursie a fost cadoul său pentru iubita lui. Cu ocazia zilei ei de naștere, când a împlinit 25 de ani. Kiril a aruncat fotografia împreună cu rama în coșul de gunoi, gândindu-se că Daria a aruncat la fel iubirea lui. A deschis dulapul din bucătărie și a scos o sticlă de coniac, pe care i-a dăruit-o un coleg și care stătea acolo de 3 ani, deoarece Kiril consuma foarte rar alcool. Dar acum a deschis-o și a făcut câteva înghițituri. Lichidul arzător s-a răspândit în corpul său, dar nu s-a simțit mai bine. A pus coniacul înapoi, a mers în dormitor și s-a prăbușit pe pat. Cel mai mult dorea acum să adoarmă și apoi să se trezească fără să-și amintească nimic despre Daria sau despre nunta care nu a avut loc. Înțelegând că acest lucru este imposibil și că această rană va dura mult timp să se vindece, Kiril a reușit totuși să adoarmă. S-a simțit și oboseala de dimineață, și stresul trăit, și coniacul a făcut și el efectul. Kiril s-a trezit din cauza că cineva suna insistent la ușă. Prima lui idee a fost să nu deschidă, dar apoi s-a gândit că dacă părinții au venit, neputând să-l sune, atunci cu siguranță vor suna pe cineva pentru a-i sparge ușa. Așa că a fost mai bine să deschidă. Totuși, nu erau părinții. O mașină gri cu numărul Vașa a întrebat un bărbat necunoscut de aproximativ 50 de ani, când Kiril i-a deschis ușa. A mea, ce s-a întâmplat? Îmi pare rău, soția mea a parcat prost și a zgriat puțin mașina dumneavoastră, dar sunt gata să plătesc toate cheltuielile pentru reparație. Acum mă îmbrac și cobor la mașină, a spus Kiril necunoscutului și a închis ușa. Ce zi ciudată este astăzi? Se gândea bărbatul, îmbrăcându-se în blugi și un tricou. Și aceasta era ziua pe care dimineața ar fi putut să o numească cea mai fericită. Acum, însă, i se părea că întreaga lui viață se duce cu capul în jos. Kiril a ieșit din casă și s-a îndreptat încet spre mașina sa. Se simțea rău, dacă nu chiar groaznic. Îi dădea dureri de cap și îi venea să vomite. Asta e din cauza coniacului, s-a gândit bărbatul. Nu s-a simțit mai bine, ci doar mai rău. Și nu este o soluție să înneci problemele în alcool. Rănile inimii nu le va vindeca cu siguranță. Mă voi întoarce, voi turna restul de coniac. Nu am băut niciodată și nu ar trebui să încep. Lângă mașina lui Kiril îl așteptau același bărbat și o femeie subțire, scundă, cu o tunsoare foarte scurtă. Ea părea puțin speriată, era vizibil nervoasă și, dintr-un motiv oarecare, i-a amintit lui Kiril de o mică pasăre zburlită. Bună ziua, a salutat femeia cu o voce subțire, când Kiril s-a apropiat de ei și a început să-și inspecteze mașina. Te rog, iartă-mă. Îmi pare atât de rău că am stricat mașina ta. Nu am vrut, îmi pare rău. Nu știu cum s-a întâmplat. Kiril a privit-o atent pe femeie și a văzut că ochii ei strălucesc de lacrimi. I-a fost sincer milă de ea. Se îngrijorează atât de mult din cauza a ceea ce s-a întâmplat și, probabil, crede că el o va ataca cu acuzații și pretenții. Dar el nu intenționa să facă asta. În primul rând, o mică zgârietură pe mașina lui era un fleac. Era nimic în comparație cu ceea ce i s-a întâmplat astăzi. O mașină stricat poate fi reparată sau, în ultimă instanță, poate fi cumpărată alta. Dar ce să faci cu o viață distrusă? În al doilea rând, Kiril nu era o persoană rea și scandalaghiu. Nu-i plăcea conflictele și certurile și, unde era posibil, prefera să rezolve totul pe cale pașnică. Bună ziua! Nu trebuie să te îngrijorezi atât de mult, a spus el cu bunăvoință, pentru a o liniști pe femeie. I s-a părut că ea tremură puțin. Nu s-a întâmplat nimic rău. Totul se poate repara. Așa ceva mi se întâmplă pentru prima dată, s-a plâns pasărea. Eu conduc de aproape 20 de ani și am fost întotdeauna un șofer extrem de atent. Și acum, la parcare, s-a întâmplat așa, mă simt ca o absolventă de ieri a școlii de șoferi. Nimeni nu este asigurat împotriva acestui lucru, este o întâmplare. Kiril a zâmbit ușor, deci dorea să se strâmbe de durerea de cap care se intensifica. Mașina ta este frumoasă,
adică elegantă. M-am uitat la ea, florile arată ca niște flori adevărate. Femeia pasăre părea deja vizibil mai liniștită, realizând că Kiril nu este deloc agresiv față de ea. Avem un fiu care se căsătorește în curând, așa că tema nunților este foarte actuală pentru noi, a exclamat soțul ei. Și tu, probabil, ai participat la o nuntă? Am participat, a răspuns Kiril sec, regretând că nu a reușit să îndepărteze florile și panglicile de pe mașina sa. Dar nu putea să le spună străinilor că logodnica lui l-a părăsit în ziua nunții. Nunta este atât de frumoasă, a zâmbit pasărea. Și foarte emoționant, desigur. Avem multe de făcut acum, dar sunt atât de plăcute. Hai să ne cunoaștem, ca să fie mai ușor să comunicăm, a propus Kiril, dorind să evite să dezvolte acum o temă neplăcută pentru el. Da, îmi pare rău că ne-am abătut de la subiect. Mă numesc Andrei, s-a prezentat soțul păsării. Iar aceasta este soția mea, Elena. Eu sunt Kiril. Dar cum ați aflat că aceasta este mașina mea? Vecina a spus, trecea pe lângă, când s-a întâmplat totul. Ne-am mutat recent în apartamentul din blocul tău, în al doilea bloc. Și astăzi am adus câteva lucruri. Lena a fost la volan. Ea este cu adevărat o șoferiță experimentată și este foarte supărată că a stricat mașina ta. Vom plăti totul, a exclamat Elena. Da, a adăugat Andrei. Poți să ne spui suma pe care o vrei pentru daune, sau poate preferi mai întâi să te consulți la un service auto? Așa am de gând să fac, a răspuns Kiril, gândindu-se că mâine va suna la Roman, care era proprietarul unui service auto, și va duce mașina acolo. Astăzi nu dorea să se ocupe de asta, mai ales că după coniacul băut nu mai putea să conducă. Cum dorești, a dat din cap Andrei. Atunci hai să ne schimbăm numerele de telefon, iar tu, de îndată ce afli totul, mă suni. De acord, a spus Kiril și i-a dictat numărul său de telefon. Sunați-mă în 3 zile. Hai să-ți dau eu numărul meu sau să fac un apel. Nu este nevoie, a răspuns Kiril. Te cred. Dorea să termine cât mai repede această conversație și să se întoarcă acasă. Se părea că durerea de cap s-a agravat și dorea să ia o pastilă. A spus la revedere Elenei și lui Andrei și s-a dus acasă. Acasă, Kiril a încercat să găsească un remediu pentru durerea de cap, dar nu a găsit nimic. În apartamentul lui nu erau aproape deloc medicamente. Era un tânăr sănătos și mergea foarte rar la farmacie. El a amintit că acum câțiva ani a avut gripă și mama lui i-a adus supă, suc de merișor și niște pastile pentru a-i scădea febra și a-i calma durerea de cap. Dar acum nu putea găsi acele pastile nicăieri. Și durerea de cap era atât de puternică încât părea că se va sparge. Kiril s-a întins din nou în pat, sperând că va reuși să adoarmă și că durerea de cap va dispărea de la sine. Dar nu a reușit să adoarmă, așa că a decis să meargă la cea mai apropiată farmacie, având noroc că aceasta se afla în clădirea vecină. Trecând din nou pe lângă mașina lui, Kiril a smuls toate decorațiunile de pe ea și le-a aruncat cu furie. De ce arunci așa o frumusețe? A întrebat-o o vecină în vârstă, Maria Stepanovna, care trecea pe lângă el. Bună ziua, mătușa Maria! A salutat Kiril nervos, hotărând să nu răspundă la întrebarea ei. Ce să păstreze ca amintire sau să dăruiască cuiva? Nu se lăsa bătrânica. Atâtea flori frumoase, iar panglicile pot fi utile. Și tu de ce ești atât de supărat, Kiril? S-a întâmplat ceva? Așteaptă, parcă astăzi trebuia să te căsătorești. Te-am văzut dimineață cum decorai mașina, iar costumul tău era frumos. Am înțeles imediat că ești mire. Și Angelina a spus odată că fiul se va căsători în curând. Nu m-am căsătorit, mătușa Maria, a răspuns el, gândindu-se că vecina curioasă nu-l va lăsa în pace. Nu voia să fie nepoliticos, dar nici să-i spună tot adevărul nu dorea. Toată lumea din bloc va discuta că de la Acționov din apartamentul 35 a fugit mireasa în ziua nunții. Oh, a strigat bătrânica. Cum așa? A spus ea. Chiar în ziua nunții? Aha, am înțeles că nu ne potrivim unul cu altul. Oi, tineret! A început să plângă Maria Stepanovna. Ce se întâmplă? În ziua nunții și s-au răzgândit. Ce lucruri? Kiril a văzut că femeia în vârstă dorea să mai afle ceva de la el pentru a avea despre ce discuta seara cu vecinele pe bancă, așa că s-a grăbit spre farmacie, lăsând-o pe Maria Stepanovna în confuzie totală. La farmacie era coadă, ceea ce nu-i plăcea deloc lui Kiril, dar nu avea de ales. Durerea de cap nu se mai oprea și voia să scape de ea cât mai repede. Kiril stătea la coadă, privind rafturile cu medicamente și gândindu-se la Daria. Îi făcea griji gândul că luni va merge la muncă și o va întâlni acolo.
Cum vor lucra împreună în aceeași echipă? Nu voia să renunțe la muncă, căci îi plăcea în toate privințele. Dar a se întâlni în fiecare zi cu Daria va fi insuportabil. Poate că ea va decide să plece, s-a gândit Kiril. Probabil că și ei îi va fi neplăcut să-l vadă în fiecare zi. Mai ales că toată echipa știa despre relația lor, iar acum vor afla că nunta nu a avut loc. Și colegii nu vor putea să-i spună, ca Mariei Stepanovna, că ei și Daria s-au răzgândit pur și simplu. Bună ziua! Ce doriți? A întrebat-o cu un zâmbet fata de la farmacie când a venit rândul lui Kiril, iar el, pierdut în gândurile sale, nici nu a observat. Ceva pentru durerea de cap, a răspuns el. Capul îmi explodează. Fata a dat din cap înțelegător și i-a propus lui Kiril să cumpere pastile. A fost de acord, deoarece nu-i păsa de nimic altceva, doar să cumpere ceva cât mai repede și să ajungă acasă. Sunteți foarte supărat? A întrebat fata când Kiril plătea pentru medicamente. Se vede atât de tare? S-a mirat el și a privit-o atent. Fața fetei i s-a părut cunoscută, dar unde ar fi putut să o vadă? Kiril nu și-a putut aminti imediat. Da, se vede, a dat din cap fata. Poate că vreți să vă ofer niște calmante? Totul e clar, s-a gândit Kiril. Vrea să-mi vândă și altceva. Dar a răspuns cu voce tare, mulțumesc, nu e nevoie, și a ieșit din farmacie. Când se apropia de casa lui, Kiril a văzut mașina tatălui său. Bărbatul nu s-a mirat, știa prea bine cum era mama lui. Desigur, Angelina Dmitrievna nu a fost convinsă de afirmația lui că vrea să fie singur și a reușit să-l sune de mai multe ori pentru a se asigura că e bine. Și cum Kiril își închisese telefonul, mama s-a îngrijorat, iar ei cu tatăl au decis să vină. Asta era de așteptat. Kiril a urcat la etajul 3, a deschis ușa care nu era încuiată, pentru că mama avea un set de chei. Așa că părinții au intrat liniștiți în apartament în absența lui. Am fost pe punctul de a înnebuni, s-a năpustit asupra fiului Angelina Dmitrievna. Te sun, dar ești inaccesibil. Mi-am închis telefonul, nu voiam să răspund la apeluri și mesaje cu felicitări, a explicat Kiril. Ar fi trebuit să mă anunți, m-am îngrijorat. Îmi pare rău, mama, nu m-am gândit. Nu s-a gândit. Bine, mamă. A intervenit Stanislav Ivanovic. De ce te-ai năpustit asupra fiului? El se simte deja destul de rău. I-am spus că și-a închis telefonul. Vrea să fie singur. Dar trebuia să te convingi personal de asta. Cum altfel? Băiatul a trecut printr-un stres. Ceva s-ar putea întâmpla? E un bărbat de 30 de ani, nu un băiat. Ce s-ar putea întâmpla cu el? Dar tu chiar crezi că fiul nostru ar face vreo prostie din cauza unei femei? În timp ce părinții se certau, Kiril a mers la bucătărie și a turnat apă într-un pahar pentru a lua pastila. Și-a amintit de fata farmacistă din farmacie și s-a gândit că a fost rău că i-a răspuns atât de brutal. Poate că ea chiar voia să-l ajute, oferindu-i să aleagă un medicament calmant, iar el a decis că ea se gândește doar la creșterea vânzărilor. Până la urmă, a observat că el era supărat. Chiar are acum o expresie atât de suferindă pe față? Apropo de față, de ce i s-a părut fata cunoscută? Unde ar fi putut să o vadă înainte? Dar cu siguranță nu în acea farmacie. A fost acolo doar o dată. Cu 6 luni în urmă a cumpărat un plasture, iar atunci era un alt farmacist. Kiril a încercat să-și amintească, dar memoria lui refuza să-i răspundă la întrebarea unde ar fi putut să o întâlnească pe acea fată înainte. Poate că ea pur și simplu seamănă cu cineva cunoscut, cu vreo actriță celebră, de exemplu. Cel mai probabil, așa este, s-a gândit Kiril. Fiule, ești flămând? A întrebat mama, intrând în bucătărie. Vrei să-ți fac ceva? Nu, nu-mi este deloc foame. Dar ce sunt aceste pastile? Angelina Dmitrievna a observat ambalajul cu medicamente pe masa din bucătărie, l-a luat și a citit numele. Te doare capul? Mă doare. Nu-i de mirare, ai fost nervos. Poate că ți-a crescut tensiunea? Ai tensiometru? Nu, dar cum așa, fiule? Tensiometrul ar trebui să fie în fiecare casă. Dar el e un bărbat tânăr și sănătos. De ce i-ar trebui tensiometrul tău? A început din nou să se certe cu soția Stanislav Ivanovic. Kiril își iubea foarte mult părinții, dar acum dorea să plece cât mai repede și să rămână singur. Dar părinții, se pare, nu aveau de gând să-i părăsească bârlogul de burlac. Angelina Dmitrievna a deschis frigiderul, verificând rezervele de alimente și, probabil, gândindu-se ce poate găti din cele disponibile. Stas, i-a spus ea soțului. Du-te la magazin, nu are deloc morcoi.
iar eu vreau să fac carne cu legume. Și ce să fac ca garnitură, Kiril? Mamă, ți-am spus că nu vreau să mănânc. Acum nu vrei, dar seara îți va fi foame. Atunci voi găti eu ceva, dar acum nu-mi este deloc foame. Tot trebuie să mănânci, fiule. Daria ta nu merită să te înfometezi din cauza ei. Kiril a oftat. Știa că e inutil să se certe cu mama. Dacă a decis că trebuie să-și hrănească fiul, nu se va liniști până nu va mânca. Și nu contează că fiul are deja 4 decenii. Kiril a început să locuiască separat de părinți încă din timpul facultății. În anul 4 de studii a găsit un loc de muncă permanent și a închiriat un apartament mic. Angelina Dmitrievna a fost categoric împotrivă. Nu înțelegea de ce să cheltuie bani pe o locuință închiriată, când avea o cameră separată în apartamentul părinților. O îngrijora foarte mult și întrebarea cu ce va mânca fiul ei. Se temea că fără supele și gulașurile ei, el își va strica stomacul. Atunci tatăl a intervenit în apărarea fiului. L-a convins pe soție că dacă băiatul vrea să înceapă o viață independentă, nu trebuie să-i stea în cale. Vrei să-l ții până la 40 de ani? Să se țină de fusta ta? Bucură-te că el poate să se întrețină singur și nu vrea să depindă de noi. Mama a trebuit să se împace cu asta. De fapt, la început, ea îi aducea fiului containere cu mâncare de acasă la fiecare 2 zile, până când, într-o zi, nu a găsit o oală pe aragaz. Cu supă aromată proaspăt gătită, iar pe masă o farfurie cu clătite pufoase. Ai gătit tu tot asta? A întrebat mama cu neîncredere. Eu, ce e atât de complicat? După ce a gustat din supă, Angelina Dmitrievna a fost plăcut surprinsă. De fapt, mai târziu, observând un halat de femeie în baie, a realizat că fiul ei, poate, nu a gătit singur supa. Dar, în orice caz, inima ei de mamă s-a liniștit. Băiatul ei se hrănește normal. După aceea, a început să-l viziteze pe Kiril mult mai rar și niciodată nu a venit fără să sune, pentru a nu-l face să se simtă jenat, dacă, din întâmplare, el nu era acasă singur. Kiril a locuit câțiva ani în apartamentul închiriat, iar acum 3 ani, deja stabil pe picioarele lui, a decis să ia un credit ipotecar. Părinții l-au susținut atunci în decizia lui și l-au ajutat cu bani pentru a putea face avansul. Kiril a spus că le va returna toată suma, deși părinții nu insistau. Mama și tata au plecat de la fiul lor abia seara. Plecând, mama a spus că a sunat toți rudele. Și le-a spus că nunta s-a anulat. Așa că poate să-și pornească telefonul și să nu se îngrijoreze. Rudele nu-l vor mai deranja cu apeluri. Și pe Romca l-am rugat pe prietenii tăi să-l anunțe. Așa că pornește telefonul, fiule. Ce s-a întâmplat? Desigur, este foarte neplăcut, dar nu este sfârșitul lumii. Oricum, nu ai fi fost fericit cu o soție care nu te iubește. Acum te doare, dar va trece timpul și vei fi recunoscător destinului că Daria a dispărut din viața ta. Mulțumesc, mamă, a răspuns Kiril, îmbrățișând-o la revedere. Totuși, mama lui era minunată, s-a gândit el, deși uneori era prea îngrijorată, încercând să-i controleze viața. Dar asta pentru că îl iubește foarte mult. Și cu tatăl său a avut noroc. Chiar dacă uneori este impulsiv și îi place să folosească cuvinte dure, iar cu mama se ceartă adesea. Dar Kiril știa că părinții lui se iubesc cu adevărat. Ei sunt un întreg, o familie. Și Kiril a simțit din nou durerea că el și Daria nu au reușit să-și facă o familie. Știa că mama are dreptate și mai devreme sau mai târziu această rană se va vindeca. Dar deocamdată era proaspătă și, prin urmare, dureroasă. Duminică, Kiril a vorbit la telefon cu Roman și i-a povestit ce s-a întâmplat cu mașina lui. Vino la mine, a spus fratele. Oamenii mei se vor uita. Tu cum ești? Bine, încerc să mă obișnuiesc cu gândul că Daria nu mai este în viața mea. Hai să nu mai vorbim despre ea, bine? Vreau să uit tot ce s-a întâmplat, ca pe un coșmar. Cum vrei, e corect. A fost de acord Roman. Acum mă duc și eu la service, așa că te aștept. Kiril s-a îmbrăcat și a ieșit din casă. Vremea era minunată. Soarele din august nu mai ardea ca cel din iulie, ci doar încălzea cu o căldură plăcută. Bărbatul s-a gândit că, după ce își va lăsa mașina la service, va face neapărat o plimbare prin oraș. Se permite atât de rar plimbări lente. Tot timpul la volan, tot timpul pe fugă. Trecând pe lângă a doua intrare, Kiril a văzut cum s-a deschis ușa și a ieșit o fată. Era aceeași fată farmacistă, fața căreia i s-a părut cunoscută. Văzându-le pe Kiril, ea i-a zâmbit ca unui bun cunoscut și a spus: Bună ziua! Cum te simți? A trecut repede durerea de cap? Bună ziua! Kiril i-a zâmbit înapoi.
Da, medicamentul a ajutat foarte repede. Îți mulțumesc. Cu plăcere, a răspuns fata. Să nu te îmbolnăvești. Kiril era pe cale să plece mai departe, dar s-a oprit brusc și a spus: ieri ți-am răspuns mai brutal când mi-ai propus să cumpăr un calmant. Îmi pare rău. Pur și simplu ieri a fost o zi foarte grea. Nimic grav, nu mă supăr. A dat din numeri fata, surprinsă că Kiril a decis să se scuze în fața ei. Și tu locuiești aici? De ce? A întrebat bărbatul. Da, ne-am mutat recent aici cu părinții. Iată-i și ei, de altfel. Kiril s-a uitat la bărbatul și femeia care ieșeau din bloc și nu-i venea să creadă ochilor. Erau Andrei și Elena, cu care s-a întâlnit ieri. Așa că de asta i s-a părut fața fetei cunoscută. Ea seamănă foarte mult cu mama ei, doar că mai tânără și mai frumoasă. Și are părul lung, în timp ce Elena poartă o tunsoare foarte scurtă. Dar, în rest, asemănarea este uluitoare. Cum de nu a observat asta mai devreme? Oricum, de unde putea să știe că Elena și fata din farmacie sunt rude apropiate? Și, în plus, capul lui a durut atât de tare ieri, încât nu a putut să gândească prea bine. După câteva minute, Kiril a aflat că fata se numește Anna, iar ea, la rândul ei, a exclamat: așa că de asta erai atât de supărat ieri. Din cauza că mama ți-a stricat mașina? Dacă ar fi fost din cauza asta, s-a gândit Kiril, iar cu voce tare a spus: nu, desigur, o mică lovitură la mașină este o nimica toată. O neplăcere minoră. Astfel de lucruri nu mă pot scoate din ritm. Nu ai fost încă la service? A întrebat Andrei. Tocmai mă pregăteam să merg. Excelent! Atunci te voi suna diseară, bine? Da, sună, Andrei. Cred că voi ști deja costul aproximativ al reparației. Kiril s-a despărțit de noii săi cunoscuți și s-a urcat la volan. Spre surprinderea lui, a simțit că sufletul său nu mai era atât de oribil ca înainte. De ceva, întâlnirea cu farmacista Anna și părinții ei i-a îmbunătățit starea de spirit. Elena și Andrei erau oameni prietenoși și pozitivi, și s-a părut chiar că astăzi s-au bucurat sincer să-l vadă. Deși, se părea că nu era nimic de bucurat, având în vedere circumstanțele în care s-au cunoscut. Iar fiica lor Anna este o fată uimitoare, s-a gândit Kiril. Ar fi putut să treacă pur și simplu pe lângă mine astăzi, dar s-a interesat cum mă simt. Se pare că sunt oameni buni. Lăsând mașina la serviciu și vorbind cu Roman, Kiril, așa cum planificase, a decis să se plimbe. Mai ales că acum nu se grăbea nicăieri și nu avea pe nimeni. Se plimba încet pe străzile orașului și se gândea la cât de minunat este orașul în care trăiește. Florile îngrijite și aranjamentele florale îl încântau, la care Kiril nu a mai acordat atenție înainte. Flori și flori, ce să le mai privești? Dar acum admira această splendoare strălucitoare, gândindu-se că cineva îngrijește aceste flori, creând frumusețea pe care trecătorii grăbiți, de obicei, nu o observă. Cât de multe nu observăm și nu apreciem în agitația nesfârșită și în goana după o viață mai bună. Kiril nu voia deloc să se întoarcă acasă. Acasă, imediat îl cuprindea melancolia, iar aici, în orașul plin de viață, printre oameni, era, dintr-un motiv, mai ușor. Mergea și se gândea că fiecare dintre acești trecători are propria viață cu bucuriile și tristețile ei, cu supărările și grijile. Și, poate, cuiva dintre ei este acum mult mai rău decât lui. Până de curând, Kiril se considera un favorit al sorții. Cum altfel, dacă a reușit tot ce și-a propus? A crescut într-o familie bună, cu părinți iubitori care au încercat să-i ofere tot ce este mai bun. În copilărie, a frecventat o școală sportivă, unde a practicat cu succes tenisul, dar, în cele din urmă, nu a dorit să-și construiască o carieră sportivă. Părinții nu au insistat, oferindu-i libertatea de alegere. Dar sportul i-a oferit multe lui Kiril, l-a obișnuit cu disciplina și un stil de viață sănătos. La școală a învățat bine, toate materiile i-au venit cu aceeași ușurință. A intrat la universitate pe buget, absolvind-o cu diplomă roșie. Kiril a reușit să găsească un loc de muncă bun, încă fiind student, iar acum cariera lui mergea cu succes în sus. A avut întotdeauna mulți prieteni, se înțelegea ușor cu oamenii, îi plăcea să comunice și să facă noi cunoștințe. În viața personală, tânărul nu a avut niciodată probleme speciale. Le plăcea fetelor și se împrietenea cu ele cu ușurință. Până la întâlnirea cu Daria, Kiril a avut câteva relații care s-au încheiat fără supărare și durere din partea ambelor părți. Pur și simplu așa s-a întâmplat că relațiile s-au epuizat, îndrăgostirea nu a crescut în sentimente puternice și a fi împreună mai departe nu avea sens. Și apoi a apărut Daria, de care Kiril a fost pur și simplu îndrăgostit.
Era sigur că această fată i-a fost trimisă de sus pentru a-i deveni tovarășă de viață. Dar totul a ieșit complet diferit. Ieri a simțit atât de multă durere și supărare, încât nu înțelegea cum inima lui nu s-a rupt în bucăți. A întâlnit pentru prima dată umilința și trădarea și a simțit cum poate suferi sufletul. De parcă soarta s-ar fi săturat să-i fie favorabilă și i-a trimis-o pe Daria, ca să se umple de compasiune. Bărbatul a umblat mult prin oraș, iar când s-a simțit obosit, a decis să se întoarcă acasă cu autobuzul. Nu mai folosea transportul public de câțiva ani, de când avea propria mașină. Și acum îi era chiar interesant să-și amintească trecutul, când în fiecare dimineață stătea la stație așteptând transportul, iar apoi se înghesuia în autobuzul plin. Părea că a fost cu mult timp în urmă, deși au trecut doar 6 ani. Când Kiril a intrat în apartamentul său, telefonul său mobil a sunat. Era, așa cum promisese, Andrei, care voia să afle costul reparației. Kiril a numit suma aproximativă, apoi a spus: Andrei, dacă aveți acum dificultăți financiare, pot aștepta. Îmi puteți da mai târziu. Ce vorbești, Kiril? Ne este foarte jenă din cauza întregii acestei situații. Ți-am adus neplăceri și griji suplimentare. Aș dori să plătesc cât mai repede. Dar de ce ai crezut că avem dificultăți financiare? Ați spus că fiul se va căsători în curând și că ați cumpărat recent un apartament. Așa că m-am gândit că, poate, cheltuielile neplanificate sunt foarte necorespunzătoare pentru voi acum. Aici ai dreptate, a suspinat Andrei. Am vândut apartamentul pentru a cumpăra altul în acest cartier, iar prețurile, din păcate, au crescut, a trebuit să ne îndatorăm. Și acum fiul a anunțat că vrea să se căsătorească. Noi, cu Lena, nu ne așteptam. El se cunoaște cu fata lui de doar 2 luni. Dar ce să facem, dacă tinerii au decis așa? Dar problemele noastre nu ar trebui să te afecteze, așa că sunt gata să plătesc astăzi. Nu e nevoie să plătești chiar astăzi, ți-am spus suma aproximativă. Revenim la această discuție când îmi voi lua mașina din service. Dar, repet, nu am nevoie urgent de bani. Kiril nu înțelegea de ce s-a simțit atât de simpatic față de acești oameni puțin cunoscuți, încât era gata să nu le ia deloc bani pentru repararea mașinii sale. Deși era o persoană destul de bună, nu era un altruist, dar acum, dintr-o dată. Poate pentru că toată această poveste cu mașina l-a distrat puțin de gândurile despre Daria și nunta neîmplinită și i-a dat de înțeles că viața, în ciuda tuturor, continuă și nu este vreme de lăcrimat. Mai ales că nu poți întoarce nimic înapoi și nu poți corecta nimic, așa că trebuie pur și simplu să trăiești mai departe. În dimineața următoare, când Kiril a ajuns la muncă, s-a întâmplat ceea ce nu dorea și se temea atât de mult. A trebuit să se întâlnească cu Daria. După tot ce s-a întâmplat, fata a decis să demisioneze și a venit să scrie cererea și să ceară directorului să o lase să plece, fără a respecta termenul de preaviz de 2 săptămâni. Cel mai puțin își dorea să se întâlnească cu Kiril, iar el, știa bine, va fi dureros să o vadă. În echipă, toată lumea era deja la curent cu ce s-a întâmplat, așa că o priveau pe Daria cu dispreț. Unii chiar preferau să nu o salute deloc, în timp ce pe Kiril îl compătimeau foarte mult. La muncă, el era cunoscut de mult timp și apreciat ca un specialist excelent și pur și simplu ca o persoană receptivă și bună. Cum putea cineva să renunțe la un astfel de bărbat? Nu înțeleg! Exclamă în discuția cu colegii secretara referentă Liudmila, care îi plăcea lui Kiril de mult timp. Kiril s-a întâlnit cu Daria la ușă, când intra în birou, iar ea ieșea. Bună, a spus fata timid. Bună. M-am demis. Kiril s-a uitat la ea, neștiind ce să răspundă. Părea că sentimentele lui s-au reaprins la vederea ei, deși ele nu dispăruseră nicăieri. A trecut prea puțin timp. În acel moment, i-a fost atât de insuportabil să vrea ca Daria să-l îmbrățișeze și să-i spună că s-a înșelat, că s-a confundat, că de fapt nu-l mai iubește pe Sasha, iar pe el, Kiril, îl iubește din toată inima, iar el, probabil, ar fi iertat-o. Dar, din păcate, Daria se uita la el cu o privire în care era tot ce vrei, doar nu dragoste. Îmi pare rău, Kiril, a spus ea. Nu am vrut să-ți fac rău. Probabil că nu ne vom mai întâlni. Directorul a semnat cererea mea și mi-a permis să plec fără preaviz. Și el știe despre tot ce s-a întâmplat. Îmi pare rău. Sper că nu vei păstra supărare pe mine și că, cândva, vei întâlni o fată bună care te va iubi cu adevărat. Kiril nu i-a răspuns nimic. Daria a plecat, iar el s-a așezat la biroul său, pentru a se scufunda cât mai repede în muncă. Pe fericirea lui, colegii au decis să manifeste tact și nu s-au apucat să-l întrebe despre nimic, înțelegând că bărbatului nu era deloc ușor. Și ce să mai întrebi, totul era deja clar. A presăra sare pe o rană nu ajută cu nimic.
Implicarea în procesul de lucru l-a ajutat pe Kiril să se distragă puțin de la gândurile despre Daria. Sperase că acum, când ea a demisionat, drumurile lor nu se vor mai intersecta niciodată. Când bărbatul se întorcea acasă, a văzut că din curtea lui iese o ambulanță. Poate că Maria Stepanovna a avut nevoie de ajutor. O idee i-a trecut prin minte. Dar în acel moment, din a doua intrare a ieșit Anna, care era plină de lacrimi. Kiril nu a putut să treacă pe lângă ea. S-a grăbit să se apropie de fată și a întrebat ce s-a întâmplat. Tata, a început Anna să explice, plângând. A vrut să monteze un candelabru și a căzut de pe scară, s-a lovit și a pierdut cunoștința. Mama a chemat ambulanța. Tata e viu? S-a speriat Kiril. Da, dar încă este inconștient. Mama a plecat cu el la spital. Vreau și eu să merg la spital. Nu pot sta acasă în incertitudine. Kiril a observat că Anna ținea în mână cheile de la mașină. Șofez? A întrebat bărbatul, hotărând că poate să nu mai folosească dumneavoastră. Da, am obținut permisul acum o lună, a răspuns Anna. Adevărul e că mi-e frică să mă urc la volan, mai ales singură. Și nu trebuie să conduci acum. Pe lângă faptul că ești un șofer nesigur, ești și supărată. Nu poți conduce în acest fel. Voi conduce cu atenție. Aproape că te implor, a spus fata. Trebuie să ajung la tata la spital. Nu, a răspuns bâlând Kiril, simțindu-se, dintr-un motiv oarecare, responsabil pentru această fată. Hai să facem așa. Eu voi comanda un taxi și vom merge împreună la spital. Veți merge cu mine? S-a mirat Anna. Da, te voi însoți la spital. Și, apropo, poți să-mi spui tu. Nu sunt atât de bătrân. Ce spui? Adică tu. Ce bătrân ești? A zâmbit Anna printre lacrimi. Bine, comand taxiul? Anna a dat din cap, iar Kiril a scos telefonul din buzunar, întrebând fata în ce spital a fost dus tatăl ei. În timp ce așteptau mașina, Anna s-a mai liniștit puțin. Kiril a încercat să o consoleze, spunându-i că totul va fi bine. Desigur, nu era sigur de asta, dar totuși spera. Cât de ciudat, se gândea bărbatul. Cu doar 2 zile în urmă nu știa nimic despre existența acestei familii, iar acum se îngrijea sincer de Andrei și se îngrijora pentru Anna, nevrând să o lase singură în momente dificile. În timp ce Kiril și Anna mergeau cu taxiul, bărbatul se gândea cât de fragilă este viața umană. Părea că tatăl Annei doar voia să monteze un candelabru acasă, iar acum era la spital, inconștient, și nu se știa cum se va termina totul. O întâmplare absurdă, de care nimeni nu este ferit. Și se gândea și la faptul că suferința lui din cauza miresei care a fugit de la altar era o nimica toată în comparație cu ceea ce simt acum Anna și mama ei. Ele se îngrijorează pentru viața unei persoane dragi. Și aceasta, probabil, este unul dintre cele mai teribile sentimente. Teama de a-l pierde pe cel pe care îl iubești foarte mult. A-l pierde în sensul că s-ar putea să nu mai fie. Chiar dacă a pierdut-o pe Daria, ea este totuși vie și sănătoasă, și chiar fericită, doar că nu mai este cu el. Așa că există pierderi mult mai teribile. Kiril stătea pe scaunul din dreapta al șoferului și se uita în oglinda retrovizoare, în care se reflecta Anna, fata stătea cu ochii în jos și, judecând după mișcarea buzelor, șoptea ceva. Kiril a dedus că ea, evident, rostește o rugăciune pentru sănătatea tatălui ei. Și pe obrazii ei palizi curgeau lacrimi. Inima bărbatului se strângea involuntar. Cu o zi înainte, Anna era atât de plină de viață, radia optimism, iar acum să o vadă în această stare deprimată era insuportabil. La spital s-a aflat că Andrei își revenise încă în ambulanță. I s-a diagnosticat inițial o contuzie cerebrală și diverse vânătăi, dar trebuia să facă investigații pentru a se asigura că nu sunt probleme mai grave. Așa că, deocamdată, va rămâne la spital sub supravegherea personalului medical. M-am speriat atât de tare, a spus Elena lui Kiril și Annei. Am simțit că nu trebuie să ne ocupăm de candelabru astăzi. Andrei s-a plâns de amețelii de dimineață. I se mai întâmplă uneori. L-am sfătuit să nu se ocupe de asta, candelabrul poate aștepta. Dar el, dacă își pune ceva în minte, Kiril, îți mulțumesc pentru sprijin și pentru că nu ai lăsat-o pe Anna să conducă. Nu trebuie să conducă în această stare. Și nici nu știe să conducă bine. Nu știu cum să vă mulțumesc. Ne simțim atât de vinovați față de voi, iar voi sunteți atât de buni cu noi. Ce spui, Elena? Nu trebuie să ne mulțumești. Și nu ești vinovată față de mine, nu te gândi la asta. Dacă sunt sincer, sunt chiar puțin bucuros că ai intrat în mașina mea. Bucuros? A ridicat sprâncenele Elena, surprinsă.
Dar de ce? Kiril a ridicat din numeri, neștiind ce să răspundă, iar apoi, după ce s-a gândit puțin, a spus: datorită comunicării cu familia voastră, am înțeles multe, am privit multe cu alți ochi și mi-a fost mai ușor. Elena a zâmbit. Nu înțelegea ce voia să spună Kiril, dar nu s-a îndurat să-l întrebe. S-a gândit doar cât de ciudat era acest bărbat. A stricat mașina lui, iar el nu doar că nu a făcut o problemă din asta și nu a început certuri, ci a venit în ajutor în momente dificile. Oare mai există astfel de oameni în zilele noastre? Deși și Andrei al ei era exact așa. Receptiv și foarte bun, gata să-și dea ultima cămașă pentru a ajuta o altă persoană. Elena obișnuia să se plângă de soțul ei pentru că uneori ajuta pe alții în detrimentul său, dar apoi s-a împăcat, înțelegând că nu poate acționa altfel și l-a acceptat așa cum este. După ce s-a aflat că viața lui Andrei nu este în pericol, Elena și Anna s-au liniștit. S-au bucurat și au decis să meargă acasă. Kiril a chemat din nou un taxi, care îi aștepta la spital după 5 minute. Îți mulțumesc pentru tot, a spus Anna lui Kiril când au ieșit din mașină. M-ai susținut atât de mult astăzi, nu-mi pot imagina cum aș fi făcut față fără sprijinul tău. Mulțumesc! Cu plăcere! Mă bucur că tatăl tău nu a pățit nimic grav, a răspuns bărbatul. Să se facă bine cât mai repede. Kiril, nu vrei să rămâi să luăm cina împreună? A propus Elena, neașteptat. Nu știu dacă e potrivit. S-a îndoit Kiril, deși în suflet era bucuros de această propunere. Ce e necorespunzător? Ar trebui să ne fie nouă rușine că ai petrecut toată seara cu noi și cu siguranță nu ai avut timp să iei cina. Așa-i? Așa e, a fost de acord bărbatul, dacă sunt sincer. Mi-e atât de foame încât aș mânca un elefant. Ei bine, vezi, eu am gătit atât de multe. Voiam să sărbătorim puțin. O cină de casă pentru a sărbători mutarea. Fiul cu logodnica au promis că vor veni, iar acum a apărut această neplăcere cu Andrei. În general, nu se acceptă obiecții. Haideți la noi la cină. Acceptă, Kiril, a zâmbit Anna, iar bărbatul a înțeles că nu poate să se opună acestor două femei fermecătoare. Și nici nu voia să se întoarcă în apartamentul gol, unde gândurile neplăcute despre Daria și trădarea ei l-ar putea cuprinde din nou. Nu vă faceți griji pentru dezordine, a spus Elena când au intrat în apartament. Încă nu ne-am aranjat complet, sunt cutii și bagaje peste tot. Nu vă faceți griji, știu ce înseamnă o mutare. Am cumpărat apartamentul acum 3 ani. Nici mobilierul nu l-am adunat pe tot. Acum nici nu știu când vom termina totul. Andrei a făcut totul singur. Uneori, fiul nostru, Leonid, îl ajuta. Iar acum Andrei este la spital. Mă gândesc că poate ar trebui să angajez pe cineva. Dar, astea sunt toate fleacuri. Important e să fim toți în viață și sănătoși. Iar mobilierul poate aștepta. Hai să te ajut să adun mobilierul, a propus Kiril, dorind sincer să ajute această familie. Ce spui? A exclamat Elena. Nici nu îndrăznesc să mă gândesc la asta. De ce nu? Seara sunt complet liber, iar mâinile, dacă te îngrijorează, cresc din locul potrivit. Aș putea să adun dulapurile și comodele fără nicio problemă. Dar nu despre asta vorbesc. Nu mă îndoiesc că te descurci. Doar că ar fi oarecum nepoliticos să te punem să ne rezolvi problemele. Nu te voi obosi deloc, te asigur. Elena era intantă. Pe de o parte, își dorea atât de mult ca mobilierul să fie adunat cât mai repede, pentru a putea să-și aranjeze lucrurile și să facă ordine în casă. Pe de altă parte, se întreba dacă nu ar fi o nesimțire din partea ei să accepte ajutorul lui Kiril. Dar el însuși îi oferă acest ajutor. Văzând că mama ezită, Anna a decis să intervină. Chiar mă ajuți cu mobilierul? A întrebat fata. Sigur că da. Recunosc că îmi place foarte mult să adun mobilier. În copilărie eram pasionat de tot felul de construcții. Nu puteam trăi fără ele. Iar asamblarea mobilierului este un fel de construcție pentru băieți mari, a zâmbit Kiril. Și tata spune la fel, a exclamat Anna. Bine, dacă vă face plăcere, a spus Elena, neîncrezătoare. Nu te îndoi. Mâine după 6 veți fi acasă? Lucrez până la 7, dar mama va fi cu siguranță acasă, este în concediu, a spus Anna cu hotărâre. Atunci, așteptați-mă mâine. Aveți unelte sau trebuie să aduc cu mine? Oh, nu-ți face griji pentru asta. Andrei are de toate. 2 cutii cu unelte. El este un meșter priceput. Perfect. Atunci tu și Anna puteți să mai vorbiți puțin, a spus Elena zâmbind. Între timp, eu voi încălzi cina și voi pregăti masa. Când Elena a ieșit din cameră,
Kiril a vrut să întrebe ceva fata, dar în acel moment telefonul ei mobil a sunat. Salut, Serghei, a răspuns Anna la apel, iar după obrașul ei înroșit, Kiril a dedus că o sună cineva de care îi pasă. Nu pot astăzi. Cum? Ai ajuns deja. Bine, cobor imediat. S-a dus la fereastră, care dădea în curte. Se pare că voia să se asigure că o așteaptă cineva acolo și după aceea i-a spus lui Kiril. Trebuie să ies puțin. Dacă e ceva, luați cina cu mama fără mine. E totul în regulă? A întrebat Kiril, având impresia că Anna părea puțin tensionată. Da, a răspuns fata și a ieșit din cameră. După câteva secunde, ușa s-a închis, iar lui Kiril i s-a părut că ceva nu era în regulă. Nu i-a plăcut reacția Annei la apel, dar a încercat să-și alunge aceste gânduri. Până la urmă, era absolut normal ca o fată atât de atrăgătoare precum Anna să aibă un iubit, iar ce relație au nu-l privește. Kiril, credeam că ai plecat, a spus Elena, intrând în cameră. A auzit cum s-a închis ușa și s-a întristat, gândindu-se că ați decis să renunțați la cină. A ieșit Anna, a răspuns Kiril. Anna? S-a mirat femeia. Unde a plecat la ora asta? A fugit la magazin? O sunase, se părea, un anume Serghei. Oh! A suspinat Elena, iar pe fața ei Kiril a înțeles că vestea nu a bucurat-o deloc. Dar s-a repus repede în fire și a spus zâmbind. Eu am pregătit deja totul. Anna nu a spus cât va lipsi. A spus că nu va fi mult și că putem lua cina fără ea. Atunci hai să mergem în bucătărie. Kiril, te voi hrăni și îți voi ține companie. Anna va mânca mai târziu. Mă tem că nu se va întoarce prea repede. Nu pot să te las să mor de foame. Bărbatul a urmat-o pe Elena în bucătărie, care, spre deosebire de hol și camere, era deja în ordine. A observat că era un decor frumos și un set de bucătărie simpatic din lemn deschis. Părinții lui aveau aproape același lucru. Bucătăria era destul de mare, mult mai mare decât în apartamentul lui cu 2 camere. Parcă citind gândurile lui Kiril, Elena a spus: Am visat întotdeauna la o bucătărie spațioasă, unde să ne putem aduna confortabil chiar și cu o companie destul de mare. Ne place să primim oaspeți. În apartamentul nostru vechi, bucătăria era mică, trebuia să punem masa în sufragerie, iar asta nu era întotdeauna convenabil. E bine când sunt sărbători, dar când sunt întâlniri spontane, mai bine să pui masa în bucătărie decât să cari vesela de colo-colo. Părinții mei, de asemenea, iubesc oaspeții, a răspuns Kiril, pentru a susține conversația. Mama adoră să gătească și să pună masa, și se supără foarte tare dacă observă că cineva mănâncă prost. Și eu iubesc să gătesc. Elena a zâmbit, punându-i lui Kiril carne în farfurie, aroma incredibilă care intensifica apetitul. Încearcă carnea după rețeta mea specială. Și nu te sfi dacă vrei să mai iei. Salatele le poți pune singur. Mi-ar plăcea să încercați totul. Iată și rulouri din vinete cu umplutură de brânză. Îți recomand cu căldură. Apropo, am un vin bun. Poate vrei un pahar pentru poftă? Mulțumesc, poate cu altă ocazie. A refuzat bărbatul și deodată s-a gândit că, probabil, a spus acum ceva de prisos. Ce altă ocazie? De parcă ar avea de gând să devină un oaspete frecvent în această familie. Dar Elena nu s-a mirat de cuvintele lui sau pur și simplu nu a acordat atenție. Kiril a observat că ea era nervoasă și, din când în când, se uita la ceas sau pe fereastră. Încerca să-i povestească ceva și să pară relaxată, dar nu reușea să-și ascundă starea. Îmi pare rău, Elena, dacă mă bag unde nu-mi fierbe oala. Atenție! A început Kiril. Dar mi se pare că te îngrijorează ceva. Te îngrijorezi pentru fiica ta? Da, ai dreptate, a dat din cap Elena. În acel moment, femeia a simțit că trebuie să se destăinuie, să împărtășească cuiva ceea ce o îngrijorează. Și, având în vedere că Kiril a început această conversație, poate ar trebui să-i povestească despre îndoielile și grijile ei. Se întâmplă uneori ca să împărtășești cu o persoană mai puțin cunoscută să fie mai ușor decât cu cineva pe care îl cunoști bine și de mult. De câteva luni, Anna se întâlnea cu un bărbat pe nume Serghei, care nu-i plăcea părinților ei. Și erau motive pentru asta. Serghei era cu mult mai în vârstă decât Anna, fetei i-a împlinit recent 24 de ani, iar lui erau aproape 40. Dar asta nu era atât de grav. Există multe cupluri fericite cu o diferență semnificativă de vârstă. Elena și Andrei nu le plăceau faptul că Serghei a fost căsătorit de 3 ori în trecut. Asta le dădea de gândit că ceva nu este în regulă cu el. Ori are un caracter urât, ori alte defect. Mai ales că Elena era cunoscută cu una dintre soțiile lui Serghei.
Au lucrat împreună cândva, iar Elena înțelegea că Tatiana a cerut divorțul. Dar din ce motiv nu a împărtășit cu nimeni de la muncă? Când Anna a început să se întâlnească cu Serghei, Tatiana l-a recunoscut ca fostul soț al colegei ei. L-a văzut de câteva ori când el venea cu mașina să-și ia soția după o zi de muncă. Elena a încercat să ia legătura cu Teanna pentru a întreba mai multe despre motivele pentru care s-au despărțit. Dar Teanna nu a vrut să împărtășească detalii, spunând că cel mai bine ar fi ca Anna să stea departe de acest om. Desigur, Elena a vorbit în aceeași seară cu fiica ei, dar aceasta a declarat că nu-i pasă ce a fost în trecut cu Serghei, pur și simplu a avut parte de femei nepotrivite. Ea va putea să-l facă fericit și va fi fericită cu el, pentru că îl iubește, iar el o iubește. Dar inima de mamă îi spunea Elenei că fiica ei nu va fi fericită cu acest bărbat. Ea și soțul ei nu știau ce să facă. Nu poți să-i spui fiicei adulte cum să trăiască. Și nu poți să te amesteci brutal în viața ei. Ce? Acum să nu o mai lași să iasă din casă. Atunci va pleca de acasă la Serghei și, Doamne ferește, va înceta complet să mai comunice cu ei, supărată. Neștiind ce să facă, Andrei s-a întâlnit cu viitorul ginere și a discutat serios cu el despre atitudinea lui față de Anna. Serghei a asigurat că o iubește pe fată și nu-i va face niciun rău. Își dorește să-și întemeieze o familie și să aibă copii, pe care nu a putut să-i aibă în căsătoria cu fosta sa soție. Și părea convingător, vorbea politicos. Iar Anna se întorcea mereu veselă după întâlnirile cu el. Dar părinții tot se îngrijorau pentru fiica lor. O singură speranță era că Anna nu se grăbea să se căsătorească. Deci Serghei nu era deloc împotrivă să se căsătorească cu ea. Dar ceva o oprea pe fată. Spunea Elenei că, deși este îndrăgostită, vrea să-l cunoască mai bine pe alesul ei, pentru că căsătoria este un pas foarte serios. Vrea să se căsătorească o singură dată și pentru toată viața. Așa că părinților le rămânea o speranță timidă că relația fiicei lor cu acest bărbat de 40 de ani se va destrăma de la sine. Chiril asculta cu atenție și înțelegea îngrijorarea Elenei. Dacă ar fi fost tatăl unei fiice adulte, nici lui nu i-ar fi plăcut o astfel de situație. Personalitatea acestui Serghei părea într-adevăr suspectă, iar reacția Annei la apelul lui era ciudată. Se părea că s-a bucurat la început, dar apoi s-a tensionat. Chiril, ai o iubită? A întrebat Elena, neașteptat. Acum nu mai am, a răspuns bărbatul. Te-ai despărțit recent de ea? Nu-mi face plăcere să vorbesc despre asta și să mă amintesc, dar ca răspuns la deschiderea ta, voi fi sincer. Am avut o logodnică, iar în ziua în care... În fine, când m-am întâlnit cu tine și Andrei, ar fi trebuit să aibă loc nunta mea. Și ce s-a întâmplat? A întrebat Elena cu îngrijorare. În ziua nunții, logodnica mi-a spus că iubește pe altcineva și că nu poate fi soția mea. Oh, Doamne! A strigat Elena. Ce coșmar! Ai avut o zi atât de groaznică, iar acum eu am intrat în mașina ta. Chiar asta m-a ajutat să mă distrag de la gândurile neplăcute, așa că nu sunt deloc supărată pe tine. Acum înțeleg ce ai vrut să spui când ai spus la spital că ești chiar bucuros că s-a întâmplat asta. Și totuși, Chiril, nu-mi pot imagina cum ai făcut față unei astfel de trădări. Și cum reușești și acum? Căci a trecut foarte puțin timp. Ei bine, a ridicat din numeri bărbatul. Ce să-i spui? Trebuie să continui să trăiești. Ești un om foarte puternic, Chiril, a spus Elena admirativ. Și bun. Eu, când am intrat în mașina ta, tremuram de frică. Mașina era scumpă. M-am gândit că proprietarul ei este cu siguranță un om de afaceri important, care acum îmi va face o problemă pentru mașina lui. Dar tu ai reacționat atât de ușor la tot, ai fost atât de binevoitor, iar acum stăm și discutăm ca și cum am fi vechi și buni cunoscuți, chiar ca prieteni. Asta este cu adevărat uimitor. Și eu am aceeași senzație, a recunoscut Chiril. Parcă ne cunoaștem de mult. În acel moment, ușa s-a închis, iar Elena și Chiril au înțeles că Anna s-a întors. Doar nu-i spune nimic despre ce ți-am povestit, a șoptit femeia. Desigur, nu-ți face griji. Anna, vrei să iei cina? A întrebat Elena, ieșind în hol. Nu, a răspuns fata, încercând să nu se uite la mama ei, și a dispărut repede în camera ei, închizând ușa. S-a întâmplat ceva? A întrebat Chiril când Elena a intrat din nou în bucătărie, iar pe fața ei era clar că era supărată. Nu știu. A ridicat din numeri femeia. Mi s-a părut că Anna plângea. S-a închis în cameră. Probabil că ar fi mai bine să nu o deranjăm acum. Chiril, îți mulțumesc că m-ai ascultat și că mi-ai ținut companie la cină. Am vorbit cu tine și mi-a fost mai ușor. Și eu îți mulțumesc. Totul a fost foarte gustos.
Ești o gazdă minunată, Elena, a spus sincer Kiril, ridicându-se de la masă. Mă voi duce. Iar mâine, așa cum am convenit, voi veni să adun mobilierul. Bine, te aștept. Kiril a ieșit afară și a respirat adânc aerul plăcut al serii. Nu-i dădea pace gândul ce nu era în regulă cu acest Serghei, în care s-a îndrăgostit fata drăguță și bună, Anna, și de ce, după întâlnirea cu bărbatul iubit, s-a întors plângând? Oare el a supărat-o cumva? Kiril s-a simțit neliniștit, de parcă ar fi aflat că cineva a rănit-o pe sora lui mai mică sau pe o altă persoană apropiată. A doua zi, Kiril a fost sunat de Roman și i s-a spus că mașina este gata și o poate ridica în orice moment. Ca nouă. Băieții mei s-au străduit. Mulțumesc, s-a bucurat Kiril. Voi trece în pauza de prânz. Probabil că m-am săturat să merg la muncă cu autobuzul. Nimic, îmi amintesc de anii de studenție. Dar, desigur, cu mașina ta este mult mai convenabil și mai rapid. Asta e sigur. Te obișnuiești repede cu ce e bun. Seara, Kiril, așa cum promisese, a venit la noi să-i cunoscuți pentru a ajuta la asamblarea mobilierului. Elena era acasă singură. Ea i-a spus cu bucurie lui Kiril că astăzi l-a vizitat pe Andrei la spital, a cărui stare s-a îmbunătățit deja. Din fericire, nu are fracturi și nici daune grave interne. Dar medicul a spus că soțul trebuie să rămână o săptămână la spital. Poate chiar mai mult. Totuși, are o contuzie cerebrală. Andrei, de altfel, se făcea că este bine și era gata să plece acasă chiar și astăzi, pe propria răspundere. A trebuit să-i tempereze entuziasmul. Se îngrijorează că acasă sunt atât de multe lucruri de făcut, iar el se află la spital, vezi tu, se relaxează. A trebuit să-l conving că sănătatea nu este de glumit și că treburile nu vor fugi nicăieri. Asta e sigur. Sănătatea este cea mai importantă. A fost de acord Kiril cu Elena. Să se facă bine, să se odihnească și să nu se îngrijoreze de nimic. În acel moment, a sunat ușa, iar lui Kiril i s-a părut că, probabil, Anna a venit de la muncă. Din ziua precedentă, toată această poveste neclară cu bărbatul de care Anna era îndrăgostită nu ieșea din cap și îl îngrijora faptul că fata s-a întors supărată după întâlnirea cu el. Astăzi voia să se asigure că Anna este bine și, poate, chiar să o întrebe cu delicatețe dacă are nevoie de ajutor. Desigur, Kiril înțelegea că viața personală a noii sale cunoscute nu-l privește. Dar nu-i plăcea deloc ideea ca această persoană bună și luminoasă să sufere, ca cineva să îndrăznească să rănească o fată minunată și sinceră. Însă aceasta nu a fost Anna. Leonid a sosit, a exclamat Elena. L-a rugat să vină și să ajute cu mobila, împreună cu ajutoarele. După un minut, Kiril se întâlnea cu fiul Elenei și al lui Andrei, mirându-se de cât de asemănători erau tatăl și fiul. Ce interesant, s-a gândit el. Anna seamănă foarte mult cu mama, iar Leonid este pur și simplu copia lui Andrei. Și mai spun că fiicele seamănă de obicei cu tații, iar feii cu mamele. În această familie, totul este diferit, dar se vede imediat că Anna și Leonid sunt copiii părinților lor. O asemănare uimitoare. Leonid s-a dovedit a fi un tânăr foarte sociabil și vesel, ceea ce, de altfel, era destul de faiersk. La oameni atât de sufletești și pozitivi precum Andrei și Elena, pur și simplu nu putea exista alți copii. Zicala despre mărul căzut nu departe de măr în acest caz era absolut adevărată. După o jumătate de oră de la începutul comunicării, Kiril i s-a părut că se cunoaște de 100 de ani cu Leonid. Tinerii au găsit imediat un limbaj comun. Au adunat rapid un dulap și un comod în dormitorul părinților, după care au decis să se ocupe de șifonierul din camera Annei. Poate că este suficient pentru astăzi? A întrebat Elena. Probabil că sunteți obosiți și flămânzi. Cina mea este aproape gata. Tu cum ești, Kiril? A întrebat Leonid. Mai pot face un dulap cu siguranță, a spus bărbatul cu încredere. Și eu nu sunt obosit. Așa că, mamă, vom aduna dulapul Annei și vom lua cina cu plăcere. Se simt mirosuri atât de delicioase din bucătărie. Din nou ai creat ceva divin. Spune-mi, ce este divin, a spus Elena, ușor rușinată, dar pe fața ei era evident că lauda fiului îi face plăcere. Am făcut doar pui la cuptor cu cartofi. Nu te face modestă, mamă. În interpretarea ta, chiar și cel mai simplu fel de mâncare este întotdeauna incredibil de gustos. Și asta este adevărat. Kiril l-a susținut pe Leonid. Am fost convins de asta ieri. Gătiți, Elena, pur și simplu minunat. Oh, mi-ați lăudat, mi-ați făcut să mă simt rușinată, a zâmbit femeia. Bine, nu vă voi distrage cu conversații.
Când terminați, vă aștept în bucătărie. Mamă, unde este Anna? Ea lucrează până la 7, iar acum este deja ora 9, a întrebat Leonid. A avertizat că va merge la prietena ei după muncă. Ea locuiește aproape aici. A răspuns Elena și a ieșit din cameră. Ajungând în camera Annei, Kiril a observat imediat fotografia care stătea într-un cadru pe biroul de computer. În fotografie era Anna cu un bărbat, care o îmbrățișa de talie și zâmbea larg. Kiril a ghicit imediat că acesta este același Serghei și a încercat să-l observe cu atenție, ceea ce nu a scăpat de fratele Annei. Îți place sora mea? A întrebat Leonid. Kiril, neavând așteptări de la o astfel de întrebare, nu a găsit imediat ce să răspundă, dar după o mică reflexie a spus: o fată foarte drăguță. Bună, simpatică, receptivă. Ca om, mi-a plăcut foarte mult. Știi, sunt singur în familie, dar am visat întotdeauna la o soră sau un frate. Așa că, dacă aș avea o soră, mi-ar plăcea să fie ca Anna. Adică îți place doar ca om, ca prieten, iar în alt sens, ei bine, înțelegi tu. Ca femeie? Leonid, tocmai m-am despărțit de o fată. Mai exact, ea m-a părăsit în ziua nunții noastre. Și eu o iubeam din toată inima și probabil că încă o iubesc. Pentru că nu poți pur și simplu să iei și să arunci din inimă o femeie cu care ai fost împreună o perioadă lungă și pe care deja o vedeai ca soția ta și mama copiilor tăi viitori. Așa că nu sunt pregătit pentru noi relații și nici nu sunt sigur că voi putea iubi pe cineva după ce s-a întâmplat. Wow! A exclamat Leonid. Ce poveste! Îmi pare rău. Îmi dau seama că motivul despărțirii voastre este că a apărut cineva în viața ei? Dar de ce tocmai în ziua nunții ți-a spus despre asta? Sau a fost totuși un alt motiv? Nu ai înțeles totul corect. Problema este că înainte de nunta noastră, un bărbat s-a întors la ea, de care, cum s-a dovedit, fusese îndrăgostită de mult timp. S-au certat cândva, s-au despărțit, el a plecat, iar ea a crezut că drumurile lor s-au despărțit. Așa că, ce s-a întâmplat? Adică, nunta ta neîmplinită. Sâmbătă. Wow, îmi pare rău, dar nu semeni deloc cu un îndrăgostit nefericit. Te descurci bine. Bravo! Pur și simplu am realizat că nu este cel mai teribil lucru care se poate întâmpla în viață. Și care este sensul să te distrugi, dacă nu mai poți schimba nimic? Trebuie să accepti ceea ce s-a întâmplat și să continui să trăiești. Asta este corect. Da, cu siguranță ai auzit, doar că nu mi-am amintit imediat. Este o melodie foarte veche. Uite, găsește-o pe internet și ascult-o. O melodie simplă, dar în același timp cuvintele din ea sunt corecte. Mulțumesc, o voi asculta. Dar de ce m-ai întrebat despre Anna? Ei bine, despre faptul că îmi place. Da, am observat cât de atent studiez fotografia. Așa că m-am gândit că poate sora mea ți-a plăcut. Ești un tip bun, se simte. Aș fi doar bucuros dacă ar ieși ceva între tine și Anna, dar tipul din fotografie, cu care sora mea se întâlnește, sincer, nu-mi place deloc nici părinților, nici mie. Serghei? Ești la curent? Da, puțin. Ieri mama ta mi-a povestit despre grijile ei, iar Anna a revenit supărată după întâlnirea cu el. Nu cumva acest nenorocit a supărat-o? A strigat Leonid. Înțelegi, sora mea este o fată naivă, de încredere. A fost o fetiță modestă, o elevă de nota 10. Nu s-a întâlnit cu băieți, stătea doar cu cărțile. Apoi a studiat la medicină pentru a deveni farmacist. De asemenea, era complet absorbită de studii. Ne-am îngrijorat chiar că nu are deloc viață personală. Doar studii în minte. Și acum, dintr-o dată, a avut o mare dragoste. Tipul acesta este mult mai în vârstă și este și dubios. Știi, se întâmplă uneori ca un om să pară decent, politicos, educat, nu prost, spune lucruri corecte, dar tu comunici cu el și simți o antipatie, ceva te respinge de el. Da, se întâmplă așa, a fost de acord Kiril. Așa că și eu mă gândesc la același lucru. Nu-mi dau seama ce a găsit Anna în el. Dar, se pare că știe cum să-i aburească pe alții. Mai ales pe o fată atât de tânără și neexperimentată în dragoste. Părinții, desigur, sunt foarte îngrijorați. Și eu, de asemenea, desigur. Gândul că acest tip ar putea provoca suferință surorii mele mă face să fiu furios. Te înțeleg. Chiar și mie nu-mi place toată această poveste. Ascultă, Kiril, nu te supăra pe mine. Poate că ar trebui să încerci să comunici mai mult cu Anna? Ei bine, să ieșiți undeva împreună,
La film, de exemplu. Nu te gândi. Nu fac pe cupidonul. Pur și simplu ca prieteni să comunicăm. Poate că își va da seama că există și alți bărbați. Există, în afară de acest Serghei. Altfel, se pare că s-a blocat pe el. Și tu te vei distrage de la gândurile despre fosta ta logodnică. A fost ceva neașteptat. Kiril s-a mirat, realizând că nu este deloc împotriva de a comunica cu Anna și de a o invita undeva. Dar ea va dori. Dacă îl iubește atât de mult pe Serghei, cu greu va accepta o întâlnire cu mine. De ce nu? Nu va fi o întâlnire romantică, ci o întâlnire prietenească. Știi, hai să o invit pe Anna și pe tine la mine sâmbătă. De asemenea, te vei cunoaște cu Iulia mea. Apropo, avem nunta în curând. Ne vom așeza, vom comunica, iar apoi tu și Anna veți merge acasă împreună. Așa că vei încerca să-i propui să ieșiți undeva. Bine, Kiril a fost de acord, nu foarte încrezător. Hai să încercăm. Doar fără supărare, bine? Nu sunt pregătit pentru noi relații. Și dacă vom comunica cu sora ta, atunci doar ca prieteni. Îi voi spune imediat despre asta, pentru a fi clar între noi. Deci, cu greu mă va interesa. Desigur, nu este vorba de ceva mai mult. L-a asigurat Leonid, care a observat totuși interesul lui Kiril pentru sora sa, deși încerca să se convingă pe sine că are doar sentimente prietenești pentru fată. Și Anna, așa cum a aflat din cuvintele mamei, i-a plăcut de asemenea noul cunoscut. Așa că de ce să nu încercăm și să nu împingem unul spre celălalt? În timp ce discutau, tinerii au adunat rapid șifonierul din camera Annei, după care au avut o cină copioasă și gustoasă, iar Kiril s-a pregătit să plece acasă. Eu voi mai rămâne, mamă, dacă nu te superi, a spus Leonid. Vreau să o aștept pe Anna și nu am mai vorbit cu tine de mult. Desigur, rămâi, fiule. Mă bucur, știi bine. De când ai decis să închiriezi un apartament, nu ne vedem atât de des. Kiril, îți mulțumesc foarte mult pentru ajutor. Mă bucur că am putut ajuta. Leonid, să adunăm mobila din living mâine? Hai să facem asta joi. Mâine merg la ziua de naștere a viitoarei soacre. Este important. Kiril a zâmbit înțelegător. Bine, atunci ne vedem joi. Mă bucur că te-am cunoscut. La fel, a răspuns Leonid, iar bărbații s-au strâns mâinile. Ieșind din bloc, Kiril a observat o siluetă fragilă de fată apropiindu-se de casă, în care a recunoscut-o pe Anna. Bărbatul a decis să aștepte fata pentru a o saluta. Salut, a spus el când Anna s-a apropiat mai aproape. Salut, a zâmbit ea. Te îndrepți spre noi? Da, șifonierul din camera ta este adunat, poți să-ți așezi lucrurile. Mulțumesc, s-a bucurat Anna. L-am adunat împreună cu Leonid. Ai un frate mai mare grozav. Sunt de acord, am avut noroc cu el. Anna, ești bine? A întrebat Kiril și, înțelegând că probabil nu ar trebui să spună asta, a adăugat. Dacă vreodată ai nevoie de ajutorul meu, știi că poți conta întotdeauna pe el. Eu sunt bine. Anna a ridicat din umeri, surprinsă. Dar îți mulțumesc pentru ofertă, deși am pe cineva la care pot apela în caz de nevoie. Înțeleg, ai părinți și un frate minunați, dar totuși vreau să știi că poți conta întotdeauna pe mine. Bine, voi ști. Pa, Kiril. Mă așteaptă acasă. Când ușa de la intrare s-a închis în urma Annei, Kiril a mers încet spre casă, amintindu-și involuntar cum, cândva, după ce s-a întâlnit cu Daria, a simțit dorința de a proteja această fată fragilă, de a o păzi și de a nu lăsa pe nimeni să o rănească, iar apoi a iubit-o din toată inima. Ceva similar se întâmplă cu el și acum. Poate că se înșală când crede că o consideră pe Anna doar ca pe o prietenă. Dar nu putea să o iubească atât de repede pe Daria. Așa ceva nu se întâmplă. Kiril s-a oprit și a privit cerul înstelat, ca și cum ar încerca să găsească răspunsul la întrebarea sa. Câte mistere ascunde acest cer înstelat? Și unde s-a pierdut steaua lui norocoasă, care îi va arăta calea corectă spre destin? Nu vrea să greșească din nou. Joi, Kiril și Leonid, așa cum s-au înțeles, au adunat mobila din living, iar Leonid i-a amintit că sâmbătă l-așteaptă pe Kiril în vizită. Pe Anna am invitat-o deja. I-am spus că Iulie îi dorește foarte mult să vorbească cu ea despre ceva. Despre viața ei, așa să spunem. Despre faptul că și tu vei veni, nu am spus. Să fie o surpriză. Sper că nu te-ai răzgândit? Nu, dar îi va plăcea Annei o astfel de surpriză? S-a îndoit Kiril. De ce nu i-ar plăcea că te-am invitat în vizită? Știi, în orice caz,
Vreau să-ți mulțumesc pentru ajutorul acordat părinților și surorii mele. Nu sunt mulți oameni care ar proceda la fel ca tine. Nu ai lăsat-o pe Anna când era într-o stare proastă și se pregătea să conducă. Asta este deja un gest demn. Ei bine, nu am făcut nimic special. Crezi că cineva ar putea proceda altfel? Ușor. Oamenii, în general, sunt egoiști, nu știai? Ei bine, nu mă gândesc prea mult la ceilalți, a spus Kiril, ridicând din umeri. Și eu întotdeauna acționez așa cum îmi dictează inima și conștiința. Nu m-aș putea ierta dacă aș permite ca sora ta să meargă la spital cu mașina, având în vedere că abia a obținut permisul de conducere și era foarte supărată din cauza a ceea ce s-a întâmplat cu tatăl vostru. Tu nu ai putut permite asta, dar altora nu le-ar fi trecut prin cap să aibă grijă de o fată puțin cunoscută. De ce? Dacă au atâtea griji și probleme proprii. Așa că pentru mine gestul tău spune multe. Ești un om bun, ești adevărat, înțelegi? Apoi, ai oferit mamei mele ajutor cu mobila și asta complet de interesat. Ei bine, nu chiar complet de interesat, a zâmbit Kiril. Pentru o cină atât de delicioasă, cum m-a hrănit mama ta, aș aduna mobila în casa ei în fiecare seară. Ei bine, asta, desigur, schimbă situația, a râs Leonid. Dar fără glume, sunt foarte bucuros că te-am cunoscut și mi se pare că putem deveni prieteni, dacă, desigur, nu te deranjează. Nu mă deranjează, a răspuns sincer Kiril. Îmi place familia voastră. A apărut imediat senzația că această cunoaștere va deveni ceva mai mult. Atunci ne întâlnim sâmbătă la mine. Doar te avertizez că logodnica mea nu este încă un bucătar atât de priceput ca mama mea. Dar îți garantez că nu te vei îmbolnăvi. Mulțumesc că m-ai avertizat, a râs Kiril. De fapt, Kiril se îndoia dacă ar trebui să se apropie și mai mult de Leonid, și cu atât mai mult de sora lui. Poate că ar trebui să se oprească înainte de a fi prea târziu. Bărbatul se temea că o comunicare ulterioară cu Anna nu va duce la nimic bun. Îl atrăgea această fată, în acest lucru s-a recunoscut deja. Dar după trădarea Daria, nu dorea să înceapă atât de repede o nouă relație. Asta este, în primul rând. În al doilea rând, Anna era îndrăgostită de altcineva. Și nu contează că nu-i place rudelor ei. Aceasta este alegerea ei. Poate că părinții și fratele se înșală totuși în privința lui? Până la urmă, faptul că Serghei a fost căsătorit de 3 ori nu înseamnă că este un nenorocit. Kiril avea impresia că istoria se repetă. Era îndrăgostit de Daria, care, de fapt, iubea pe altcineva. Și acum, din nou, îi plăcea o fată a cărei inimă era ocupată. Ce este asta? O lecție crudă? Sau destinul îi este predestinat să aleagă femei care nu îi vor răspunde niciodată cu aceeași monedă? Vineri, întorcându-se de la muncă, Kiril l-a sunat pe Roman. A vrut să se întâlnească cu fratele său, să stea undeva la o cafea, să vorbească, să împărtășească cu el grijile sale și să ceară sfaturi. De asemenea, pur și simplu nu dorea să petreacă seara acasă singur. Kiril, nu te supăra, astăzi nu pot. A răspuns Roma, ascultând propunerea fratelui. Mă întâlnesc cu o fată. Ai pe cineva? S-a mirat și s-a bucurat în același timp Kiril. Și cât de serioasă este totul. Este prea devreme să vorbesc, dar îmi place foarte mult. Probabil că sunt chiar pregătit pentru relații serioase. Timpul va arăta. Mă bucur pentru tine. Este o veste foarte bună. Dar, a început să spună Roma și s-a oprit. Ceva nu este în regulă? În general, oricum vei afla. Kiril, este Victoria. Care Victoria? Ei bine, Victoria, prietena Daria, care ar fi trebuit să fie nașa la nunta voastră. Așa. Kiril nu știa ce să spună. A fost puțin neașteptat. Îmi plăcea de mult timp și am decis că la nunta voastră, având în vedere că suntem nași, voi încerca să o cuceresc. Și apoi, în general, când nunta voastră a fost anulată, la început am decis că nu ar trebui să încep o relație cu Victoria. Dar ea m-a sunat a doua zi, m-a întrebat despre tine. De asemenea, era îngrijorată din cauza a ceea ce s-a întâmplat și nu înțelegea acțiunile Daria. În cele din urmă, am decis să ne întâlnim. Și totul a început să se desfășoare. Scuză-mă, frate, dar inima nu poate fi comandată. Roma, de ce te scuzi? Victoria este o fată grozavă și mă bucur doar pentru voi. Doar că este cea mai bună prietenă a Daria. Și ce dacă? Credeai că îmi va fi neplăcut? Dacă sunt sincer, da. Roma, lasă aceste gânduri deoparte. De ce ar trebui să-mi fie neplăcut dacă vei fi fericit cu această fată?
Despărțirea mea de Daria nu are nicio legătură cu asta. Așa că salut-o pe Victoria din partea mea și nu te îngrijora. Totul este în regulă. Bine, îi voi transmite. Uf, mi-a căzut o piatră de pe inimă. S-a bucurat Roman. Ei bine, înseamnă că întâlnirea mea cu Daria a fost totuși necesară pentru ceva. Altfel, nu te-ai fi cunoscut cu Victoria. Să sperăm că totul va merge bine pentru voi. Mulțumesc, frate. Apropo, despre Daria. Victoria a spus că ea pleacă împreună cu iubitul ei în alt oraș. Așa că cu siguranță nu vă veți mai întâlni. Înțeleg, a spus Kiril, simțind că menționarea fostei logodnice încă îi provoacă durere în suflet, deși nu mai era atât de acută. Bine, Roma, îți doresc o seară plăcută cu Victoria. Mulțumesc. Dacă vrei, ne putem întâlni mâine. Am deja planuri pentru mâine. Altă dată. După ce a vorbit cu fratele, Kiril a decis că, deoarece nu se poate întâlni cu el, iar acasă nu vrea să se ducă, de ce să nu-și viziteze părinții? Vor fi foarte bucuroși. Cum am simțit că vei veni, a exclamat Angelina Dmitrievna, deschizând ușa fiului. Am făcut plăcinte. Oh, am pus deja 2 kilograme pe mine în ultima săptămână, s-a plâns Kiril. Dar nu mă pot abține de la plăcintele tale. De ce ai pus pe tine? S-a mirat mama. Îți îngrași stresul? Ei bine, se poate spune și așa. A răspuns fiul, hotărând că nu va povesti părinților despre întâlnirea sa cu Andrei, Elena și copiii lor. Altfel, mama îl va asalta cu întrebări și presupuneri, va gândi ceva. Nu, fiecare lucru la timpul său. El nu a înțeles încă de ce se întâmplă tot ce se întâmplă în viața lui. Mâncând plăcintele mamei, Kiril s-a gândit că, probabil, mai bine decât Elena gătește doar mama lui. Deși nu este complet corect față de Elena, care a atins de asemenea cel mai înalt nivel în arta culinară. Dar pur și simplu mama este mama, iar mâncarea gătită de ea nu doar că îi bucură stomacul, ci și îi încălzește sufletul. Odată, Kiril i-a spus despre asta, la care Angelina Dmitrievna a răspuns. Pentru că gătesc cu dragoste și întotdeauna cu o stare bună. Știu exact că, dacă gătesc ceva fiind într-o stare proastă sau când mă simt rău, va ieși, desigur, comestibil, dar nu va fi la fel de gustos. Mâncarea se infectează cu energia pozitivă a celui care o gătește, dar și cu cea negativă. Așa că, atunci când gătesc, nu mă gândesc la nimic rău. Nu îmi permit să mă gândesc, ci doar la lucruri bune. Asta este tot secretul. În acea zi, Kiril nu a ajuns acasă. Tatăl l-a convins să încerce vinul de casă pe care îl face din prune, așa că nu a mai putut să conducă. De mult timp, bărbatul nu a dormit în apartamentul părinților, dar astăzi a vrut să rămână la ei. Știa că mama va fi pur și simplu fericită și cu siguranță va pregăti pentru micul dejun clătitele ei fine, pe care Kiril le iubea foarte mult. Angelina Dmitrievna știa că fiul ei este un bărbat adult și independent, dar îi plăcea atât de mult să aibă grijă de el. Mai ales că o astfel de oportunitate nu se oferea des. Femeia a spus de mai multe ori că este pregătită de mult timp pentru nepoți, visează la ei și a fost atât de fericită când Kiril a anunțat că se căsătorește cu Daria. Și acum el este din nou singur, iar inima de mamă, desigur, suferea pentru fiul ei. Kiril s-a întors acasă de la părinți abia spre seară. Îi mai rămânea puțin timp să se pregătească și să meargă în vizită la Leonid. În curte, s-a întâlnit cu Elena, care se îndrepta spre mașina ei cu un pachet voluminos. Merg la Andrei, a spus femeia. I-am pregătit ceva. În spital, nu-l hrănesc bine, soțul se plânge că și-l deranjează. Transmite-i un salut mare din partea mea. Îi voi transmite cu siguranță. Apropo, el a cerut să vă mulțumească în numele lui pentru ajutorul cu mobila. A spus că, imediat ce va ieși din spital, va veni personal să vă mulțumească. Și încă ceva, Kiril, ați recuperat deja mașina din reparație, iar eu m-am agitat și tot uit să vă întreb cât vă datorăm. Pot să transfer pe card sau un numerar, cum vă este mai convenabil. Să lăsăm asta pe mai târziu, Elena. Să se facă bine Andrei, iar cu banii ne vom descurca după. Nu mă grăbesc. Bine, să așteptăm să se facă bine Andrei. Elena a dat din cap, iar lui Kiril i s-a părut că femeia mai vrea să-i spună ceva, dar nu îndrăznește. S-a întâmplat ceva? A întrebat el. Da, s-a întâmplat. Îți amintești că ți-am povestit despre Tatiana, fosta mea colegă, care a fost una dintre soțiile lui Anna Novosergei? Îmi amintesc, desigur. Așa că ieri am aflat că ea se află în aceeași spital în care este și Andrei. Și ce s-a întâmplat cu ea? A fost atacată târziu în noapte.
Se întorcea de la fiica ei, care îi ajută pe nepoți. Așteaptă, l-a întrerupt Kiril pe Elena. Ai spus că Serghei nu a avut copii în niciunul dintre căsătorii. Totul este corect. Tatiana nu avea copii cu el, dar are o fiică din prima căsătorie, deja complet adultă, mai mare decât Anna mea. Acum înțeleg. Ce s-a întâmplat în cele din urmă? Oh, Kiril, este atât de înfricoșător și terifiant, dar se pare că au încercat să o omoare pe Tatiana. A reușit cu greu să scape, atacatorul a încercat să o stranguleze. Ce coșmar! Nu este un cuvânt. În plus, a primit o lovitură la cap, dar nu și-a pierdut conștiința, a reușit să se grăbească în scara blocului și să bată la ușa vecinilor de la etajul întâi, pentru că se simțea foarte rău. Vecinii au chemat ambulanța și poliția, dar acest nenorocit, desigur, a reușit să fugă. Da, ce poveste neplăcută! A reușit să te întâlnești cu Tatiana? Încă nu. Tatiana se simte rău. Despre tot ce s-a întâmplat am aflat de la o asistentă cunoscută care lucrează în acest spital. Ea presupune că Tatiana a fost atacată pentru a fi jefuită, iar eu am un sentiment foarte neplăcut. Crezi că Serghei a atacat-o? A ghicit Kiril. Da, a dat din cap Elena, care în acel moment părea foarte îngrijorată. Dar de ce? Ei sunt deja de mult divorțați. Ce l-ar putea determina pe Serghei să atace o fostă soție? Nu știu, Kiril, acestea sunt doar speculațiile mele. Și ești primul cu care le împărtășesc. Nu vreau să-l îngrijorez pe Andrei, să se facă bine. Nici Anna nu-i spun. Dar mi-e frică, înțelegi? Ce se întâmplă dacă, de fapt, totul este așa cum cred? Așa că, Elena, nu te mai îngrijora, iar eu mă voi gândi ce putem face pentru a o proteja pe Anna. Ar fi bine, desigur, să vorbești cu Tatiana. Ea putea să-l recunoască pe atacator, chiar dacă nu-i văzuse fața. Totuși, dacă este Serghei, el a fost soțul ei și cumva ar fi putut să se deconspire. Poate printr-un miros cunoscut, de exemplu, sau prin voce. În plus, poliția se ocupă de acest caz, așa cum am înțeles din cuvintele tale. Dar este foarte posibil ca colega ta să fi fost atacată de un hoț. Așa ceva nu se întâmplă chiar atât de rar. Cu atât mai mult în timpul nopții. Iar Serghei poate că nu are nicio legătură cu asta. Of, să fie așa. Gândul că fiica mea se întâlnește cu un astfel de monstru mă face să mă simt rău. Îmi pare rău, Kiril, că te încarc din nou cu problemele mele. Nu te scuză, Elena. Ai făcut bine că mi-ai spus. Nu te îngrijora pentru Anna astăzi. Vom fi împreună la Leonid. Apoi o voi duce pe Anna până la apartament. Iar mâine vom vedea. Dar voi găsi cu siguranță o soluție. Mulțumesc, Kiril. Ești un adevărat înger păzitor pentru familia noastră. Elena a spus cu greu, ținându-și lacrimile. Totul va fi bine, a zâmbit Kiril. Și el însuși dorea să creadă în asta. Exact la 6 seara, Kiril a ajuns la Leonid în micuța lui garsonieră. Anna era deja acolo și o ajuta pe Iulia să pună masa. Fata s-a mirat foarte mult când l-a văzut pe Kiril. Leonid spusese că va mai veni un prieten de-al său, dar nu m-am gândit niciodată că este vorba despre tine. Nu ești fericită să mă vezi? Sigur că sunt, a zâmbit fata. De fapt, ai devenit un prieten al familiei noastre, deci și al meu. Leonid l-a prezentat pe Kiril logodnicei sale, o brunetă drăguță și micuță, și i-a invitat pe toți la masă. Seara ar fi putut fi numită foarte caldă și confortabilă, dacă Kiril nu ar fi fost deranjat de ceea ce aflase recent de la Elena. Aceste gânduri întunecate nu-i dădeau voie să se relaxeze și să se bucure de conversație pe deplin. Era serios îngrijorat pentru Anna, deși înțelegea că atacul asupra Tatianei ar putea să nu aibă nicio legătură cu Serghei. Ei erau de mult divorțați, de ce ar dori el să pună în pericol viața fostei soții? Dar în orice caz, chiar dacă este o coincidență, este foarte neplăcut, așa că este mai bine să fii în gardă, până nu se va ști cu siguranță că Serghei nu are nicio legătură cu asta și că nu reprezintă o amenințare. Kiril dorea foarte mult să împărtășească tot ce aflase de la Elena cu Leonid. Dar nu putea face asta în prezența Iuliei și a Annei. Totuși, lui Leonid nu i-a scăpat faptul că prietenul său este preocupat de ceva. Și când fetele au ieșit în bucătărie să spele vasele și să șoptească despre ale lor, Leonid a întrebat: Mi se pare sau te îngrijorează ceva? Te uiți la Anna într-un mod ciudat toată seara și pari gânditor. Iar mama ta nu ți-a spus nimic? Nu ne-am văzut și nu am vorbit de joi. Ce ar fi trebuit să-mi spună? Da, a apărut o problemă. Dar mă tem să vorbesc despre asta acum. Anna nu ar trebui să știe încă. Deci poate ar fi mai bine să-i spun totul.
Kiril a trecut la șoaptă, temându-se că una dintre fete ar putea intra brusc în cameră și să le audă conversația. Kiril, nu mă speria, a spus Leonid, tensionat. Ce s-a întâmplat? E ceva cu tatăl tău? Nu, tatăl vostru este bine, s-a grăbit Kiril să-l liniștească pe Leonid. E vorba despre tipul acela cu care se întâlnește sora ta. Așa că, în general, fetele vor să-și păstreze secretele. Hai să ieșim afară și să vorbim liniștit. Le vom spune că ne plimbăm până la magazin. Fumezi? Nu, am renunțat de mult. Nici eu nu fumez. Bine, atunci mergem după apă minerală. După câteva minute, tinerii stăteau deja pe o bancă lângă intrarea vecină, iar Kiril îi povestea lui Leonid tot ce aflase de la mama lui. Nu degeaba mi-a displăcut tipul acesta, și părinților le displace și lor. Acum devine clar. Așteaptă, Leonid. Kiril l-a întrerupt. Deocamdată este doar o presupunere. Să nu-l considerăm pe Serghei un criminal prea devreme. Dar până când totul nu se va clarifica, Anna ar trebui să evite întâlnirile cu el. Cum se spune, mai bine să ne ferim de păcat. Exact. Poate că el este totuși periculos. De aceea mi-a venit ideea că poate ar trebui să vorbesc cu Anna și să-i povestesc despre ce s-a întâmplat cu fosta soție a lui Serghei. Crezi că va crede că iubitul ei este implicat? Probabil că nu, dar poate merită să încercăm. Kiril, Anna este îndrăgostită de el până peste cap. Încearcă să convingi o femeie îndrăgostită că bărbatul ei este un nemernic. Nu ne va asculta. Va crede că noi vorbim rău despre el pentru a-i strica relația. Deocamdată nu avem dovezi, doar presupuneri. Iar dacă apoi se va dovedi că Serghei nu are nicio legătură, Anna se va supăra pe noi. Și, Doamne ferește, va pleca de acasă la el. Cu atât mai mult cu cât el i-a propus de mai multe ori să locuiască împreună. De ce nu acceptă, dacă îl iubește atât de mult? Dar ea, ca fată, este principială în anumite momente. Crede că a trăi cu un bărbat în așa numita căsătorie civilă este greșit. Bărbatul se poate obișnui și nu va mai dori să oficializeze relația. În principiu, are dreptate. Și părinții sunt împotriva unei astfel de coabitări. Și toți sperăm că Anna nu va ajunge să trăiască cu acest tip înainte de nuntă. De ce? Nu se grăbește să se căsătorească. Și totuși, ce să facem? Ea va continua să se întâlnească cu el, iar noi nu putem fi complet siguri că Serghei nu este periculos. Nu știu, s-a gândit Leonid. Sper să poată poliția să-l găsească pe cel care a încercat să o atace pe Tatiana. Dar astfel de cazuri, din păcate, rămân adesea nerezolvate. Dacă criminalul a fugit și nu au rămas dovezi, nu-l vor găsi. Tinerii au mai discutat puțin, apoi au cumpărat apă minerală de la cel mai apropiat magazin și s-au întors acasă. Ați întârziat destul de mult cu apa, a observat Iulia când bărbații au intrat în apartament. Noi cu Anna am băut deja câte 3 cești de ceai. Și câte 2 felii de tort am mâncat, a adăugat Anna. Așa că kilogramele noastre în plus vor fi pe conștiința voastră. Nu aveți ce să ne lăsați atât de mult singuri. Dar voi ați avut destul timp să vă șoptiți și să ne spuneți, probabil, tot felul de lucruri. Leonid a zâmbit cu șiretenie. Nu avem altceva de făcut. Fetele au exclamat aproape în cor. Glumesc. A mai rămas tort? A rămas, a spus Iulia. Doar că voi pune ceaiul. După ce au băut ceai, Kiril s-a pregătit să plece acasă și i-a propus Annei să vină cu el. Se temea că fata va refuza și va decide să meargă la Serghei. Dar, din fericire, Anna nu avea astfel de planuri și s-a bucurat chiar că se va întoarce acasă nu singură. A fost o seară frumoasă, a spus fata când Kiril a pornit mașina și au plecat. Da, și mie mi-a plăcut. Cred că Leonid și Iulia sunt o pereche minunată. Totul s-a desfășurat atât de repede, că deja după o lună de la întâlnire au decis să se căsătorească. Părinții au fost puțin șocați, dar apoi s-au liniștit. Iulia le-a plăcut, a spus Anna, iar Kiril a simțit note triste în vocea ei. Și ție nu-ți place? Cine? Iulia? De unde ai tras concluzia asta? Da, suntem deja ca cele mai bune prietene. Doar că ai spus într-un mod trist că Iulia le-a plăcut părinților tăi. Așa? A fost surprinsă Anna. Poate, dar asta nu are nicio legătură cu Iulia. M-am gândit la altceva. La iubitul tău? A întrebat Kiril. A decis să încerce să o aducă pe Anna la o discuție deschisă despre Serghei. Știa că își asumă un risc și că ar putea strica totul, dar nu putea altfel. Da, a răspuns fata după o scurtă intare. Serghei nu le place părinților mei, din păcate.
Există vreo cauză pentru asta? Este cu 14 ani mai mare decât mine și a fost căsătorit de 3 ori. Asta e tot. Probabil că Leonid ți-a spus deja despre asta? Ei bine, recunosc că da. Am discutat despre acest subiect. Nu avea nicio îndoială. A zâmbit Anna, iar Leonid mai spune că noi suntem cei care le-am șoptit. Desigur, mă deranjează că familia mea nu își aprobă alegerea și este negativă față de Serghei. Dar tu ești sigură de acest om? Ce întrebare! A spus fata, supărată. Îl iubesc. Ai auzit că dragostea poate fi oarbă? Kiril, nu-mi place această discuție. Acum vei încerca să mă convingi că Serghei nu este potrivit pentru mine. Nu trebuie să faci asta. În primul rând, nu ai dreptul să spui ceva rău despre o persoană cu care nu ești familiarizat. Și în al doilea rând, Anna a tăcut brusc. Dar Kiril și-a dat seama ce voia să spună. Așa că a continuat în locul ei. Și în al doilea rând, nu am niciun drept să mă bag în viața ta personală. Da, îmi pare rău, dar m-ai făcut să spun asta. Nu te scuză, totul este în regulă. Desigur, eu nu sunt nimeni pentru tine, doar un cunoscut. Kiril, nu te supăra, a spus Anna cu un ton mai bâlând. Nu ești doar un cunoscut. Ai devenit prietenul nostru. Ești o persoană bună și bună. Dar mă deranjează că toți sunt împotriva lui Serghei. Înțelegi, nu vreau să discut despre acest subiect. Așa că hai să nu-l mai atingem. Bine, a fost de acord Kiril, blestemându-se în gând. Pentru că a început această discuție. Reacția Annei este perfect înțeleasă, iar lui nu i-ar plăcea o astfel de intervenție în viața personală și încercarea de a-l discredita pe iubita lui. Dacă cineva ar fi încercat să spună ceva negativ despre Daria, nu ar fi permis. Așa că Anna își apără iubitul. Crede în el și va crede chiar și atunci când întreaga lume va fi împotriva lui. O mare putere a dragostei. Ce spui? Tot restul drumului spre casă, Kiril și Anna au călătorit în tăcere. Această tăcere l-a păsat pe bărbat. Nu putea găsi o temă de discuție, iar fata, se pare, de asemenea. Sau, mai degrabă, pur și simplu nu voia să vorbească cu el. Îmi pare rău, Anna, a spus Kiril când a parcat în curtea lui. Nu ar fi trebuit să încep această discuție. Pur și simplu îmi fac griji pentru tine. Și tu mă scuză, dacă am fost dură. A zâmbit Anna ușor. Hai să uităm această discuție neplăcută, căci astăzi a fost o seară foarte frumoasă. Hai să uităm. Te voi însoți până la apartament. Nu, nu este nevoie. E deja târziu și am promis mamei tale că o voi însoți. Bine, dacă i-am promis mamei. Fata a fost de acord, dar Kiril nu a scăpat de expresia nemulțumită de pe chipul ei frumos. Când s-a întors acasă, Kiril a simțit brusc o oboseală extremă. A fost foarte surprins de ce s-ar simți atât de obosit. A fost la o vizită, s-a odihnit, nu a descărcat saci cu ciment. S-a întins pe pat și a simțit că nu are nici măcar puterea să se dezbrace și să ajungă la baie pentru a face un duș. Îi era dureros în corp și capul îi era greu. Bărbatul și-a amintit că a avut o stare similară acum câțiva ani, când a căzut cu gripă. Kiril s-a forțat să ajungă la bucătărie, unde într-unul dintre sertarele mobilierului de bucătărie se afla un termometru pe care mama lui i l-a adus când s-a îmbolnăvit ultima dată. Bărbatul și-a măsurat temperatura, iar aceasta s-a dovedit a fi destul de ridicată. Și unde ar fi putut să prindă virusul vara? Dar acum este clar de ce a avut o astfel de durere de cap toată ziua. Și el a crezut că este din cauza că a dormit mai mult decât de obicei în casa părinților. Sau din cauza țuicii tatălui. Nu avea niciun medicament, în afară de pastilele pentru durerea de cap cumpărate recent, în apartament. Și farmacia era închisă de mult. Iar pentru a ajunge la o farmacie deschisă non-stop, trebuia să conducă mașina. Nu avea deloc putere pentru asta. Așa că Kiril a luat o pastilă pentru durerea de cap, sperând că celelalte simptome ale bolii vor trece de la sine. Și s-a întins în pat. Somnul. Asta este cel mai bun medicament. A gândit el, adormind. În noaptea aceea, Kiril a avut vise ciudate. Toate evenimentele din ultimele zile s-au amestecat într-o pastă neclară. A visat-o pe Anna, care apoi s-a transformat brusc în Daria, curse și urmăriri, o nuntă și multe alte lucruri confuze și neclare. S-a trezit Kiril în jurul orei 6 dimineața, simțindu-se aproape la fel ca seara, cu excepția faptului că durerea de cap s-a mai atenuat. Și-a măsurat temperatura, care a scăzut puțin peste noapte, dar tot nu ajunsese la normal. Farmacia se deschidea abia la 9,
așa că bărbatul a decis că trebuie să încerce să adoarmă din nou și apoi să meargă după medicamente. Dar nu a reușit să adoarmă. Așa că s-a răsucit în pat până la 9 dimineața, după care s-a spălat și a mers la farmacie, bucurându-se în sinea lui că astăzi nu era Anna de serviciu. De ceva vreme, nu voia deloc să se întâlnească cu ea. Totuși, spre surprinderea lui, în farmacie era chiar Anna. Salut! Ce s-a întâmplat? Ești bolnav? S-a îngrijorat fata. Arăți, sincer, nu prea bine. Da, se pare că am prins o răceală. Dar tu de ce ești la lucru? Astăzi ai liber. O colegă a cerut să schimbe tura cu ea. I s-a întâmplat ceva acasă. A răspuns Anna. Ai măsurat temperatura? Ce alte simptome ai? Uite, dacă ți este foarte rău, putem chema o ambulanță. Da, ce ambulanță? Vezi, am ajuns singur până la farmacie, e suportabil. Dar asta a fost o greșeală. Nu trebuia să ies din casă. De ce nu m-ai sunat? Nu am numărul tău. Dar am numărul lui Leonid, l-aș fi întrebat pe el. Eu sau mama ți-am fi adus acasă toate medicamentele necesare. De ce să vă încarc? Kiril, ce spui? Ai făcut atât de multe pentru noi, suntem prieteni. Și prietenii ar trebui să se ajute reciproc, nu-i așa? Probabil, a dat din cap Kiril. Anna, dă-mi niște medicamente și voi pleca. Mă simt atât de slăbit, sincer. Nu m-am gândit că va fi atât de greu să parcurg distanța de la casa mea până la vecin. Anna a adunat rapid medicamentele necesare pentru Kiril, le-a pus într-un pachet și a spus. În instrucțiuni totul este spus. Citește cu atenție. Dar dacă ai întrebări, nu uita să mă suni. Și nu uita de hidratare. Ar fi mai bine, desigur, un compot de fructe. De merișor, de exemplu. Și dormi cât mai mult. Somnul te și vindecă. Mulțumesc, a răspuns Kiril, a plătit și a ieșit din farmacie. Nu avea putere să se mai ducă și la supermarket pentru fructe pentru compot. Nici să gătească acest compot. Așa că a decis că se va descurca cu apă simplă și ceai. Nici poftă de mâncare nu avea. Ajuns acasă, Kiril a luat medicamentele și s-a întins din nou în pat. A adormit și s-a trezit de la sunetul insistent al soneriei. Kiril s-a ridicat din pat, simțindu-se puțin mai bine. Se pare că, în timp ce dormea, temperatura a scăzut. A tras pe el o pereche de pantaloni scurți și un tricou și a mers să deschidă ușa, fără să-și imagineze cine ar putea veni la el fără un telefon prealabil. Prietenii și părinții întotdeauna îl anunțau înainte de vizită. Poate că este Maria Stepanovna, vecina, care uneori vine la el pentru sare sau zahăr și apoi îi aduce prăjituri în semn de mulțumire. Aproape sigur că este Maria Stepanovna, bărbatul a deschis ușa și a văzut-o pe Elena. Kiril, bună ziua, a spus ea. Te-am trezit? Da, am dormit, dar nu-i nimic. A suspinat bărbatul, neînțelegând de ce a venit, dacă ar fi putut să-l contacteze telefonic. Te rog să mă scuzi, dar Anna a spus că ești bolnav și nu am putut rămâne indiferentă. Pot să intru? Da, desigur. Kiril a lăsat-o pe Elena să intre în apartament. Ea și-a dat imediat jos încălțămintea și s-a îndreptat spre bucătărie. Bărbatul a urmat-o. În general, ți-am adus tot felul de lucruri. A spus femeia, punând pachetele pe masă și începând să le desfășoare. Acesta este un compot de merișor. Este încă cald, l-am fiert doar. Bea dacă ți se pare prea acru, poți adăuga zahăr după gust. Sau miere. Am adus și miere. Nu știu cum îți place mai mult, compotul dulce sau mai acru. Mulțumesc, Elena, nu trebuia să te îngrijorezi atât. Ce spui, Kiril? Cum să nu mă îngrijorez? Credeai că voi rămâne indiferentă la vestea despre boala ta? Și te cunosc, bărbați singuri. Chiar și când ești sănătos, te lași pe tânjală să-ți gătești ceva normal, dar când te îmbolnăvești, devii complet neajutorat. Dar eu nu am poftă de mâncare. De ce ai adus atât de multe? Nu voi putea mânca toate acestea. Nimic, le vei pune în frigider, nu se vor strica. Dar trebuie să mănânci totuși. Puțin câte puțin. Ceva care să nu-ți supra-solicite stomacul. Aici, în acest borcan, este supă de pui. În termos este un decoct de plante. Îl fac după rețeta bunicii mele. Și ea se pricepea foarte bine la asta. Toată satul venea la ea să se trateze. Și bunica m-a învățat câteva lucruri. Aici am gătit chifteluțe de pui la abur. Ar fi mai bine să nu mănânci prăjit deocamdată. Kiril a privit cum Elena scoate din pachete borcane și recipient, explicând ce conțin,
și se simțea din ce în ce mai stânjenit. Elena, ai adus atât de multe și ai gătit atât de mult. Chiar nu trebuia. În plus, nu aș vrea să te infectez. Te expui riscului venind în casa unei persoane bolnave. Am un sistem imunitar bun, nu-ți face grisi. Nu m-am îmbolnăvit de răceri de vreo 10 ani. Fac jogging dimineața, practic yoga și mă întăresc. Ei bine, și decocturile magice ale bunicii își fac treaba. Nu știam că ești sportivă. Eu de asemenea vreau să încep să alerg de mult, dar nu mă pot face să mă trezesc mai devreme. Și singur mi se pare plictisitor. Atunci hai să facem împreună, a propus Elena cu bucurie. Noi cu Anna ieșim la alergat în fiecare dimineață. Poate că și Andrei, uitându-se la tine, se va alătura, căci nu reușesc să-l implic în sport. Mulțumesc pentru ofertă. Mă voi face bine și cu plăcere vă voi ține companie ție și Annei. Am și eu câteva noutăți. Ieri am reușit să mă întâlnesc cu Tatiana. Și cum este? Ce ți-a spus? Da, se pare că am panicat degeaba și am crezut că Serghei a vrut să-și omoare fosta soție. Tatiana este convinsă că nu el a atacat-o. Spune că atacatorul era mult mai scund și că vocea lui a speriat-o, era complet diferită. M-am simțit puțin stânjenită că am gândit lucruri atât de îngrozitoare despre Serghei. Asta se întâmplă când nu-ți place cineva. Ești gata să crezi orice aberație și să transformi o persoană normală într-un criminal. Tatiana a spus că, deși fostul ei soț este o persoană complicată și se certau des, nu are motive să-i dorească moartea. Și eu am întrebat-o din nou despre motivul divorțului. A recunoscut? De data aceasta nu s-a mai făcut că nu știe. Spune că Serghei are ocazional anumite crize. Nu des, dar totuși. Devine destul de agresiv, începe să țipe și să jignească. Apoi are o durere de cap teribilă. Chiar poate să-și piardă conștiința pentru scurt timp. Apoi totul trece și devine din nou o persoană normală, își cere scuze pentru comportamentul său. Tatiana l-a îndemnat să meargă la doctor, dar el nu voia să audă de asta. În cele din urmă, s-a săturat de aceste crize, mai ales că fiica ei se speria, și Tatiana a cerut divorțul. Iar Serghei a rugat-o să nu spună nimănui despre asta. A promis că va merge la doctor, așa că ea a tăcut. Iar ieri a decis să povestească. Spune că nu vrea ca Anna să-și strice viața trăind cu un astfel de om. Tatiana nu s-a decis nici măcar să-i nască un copil, temându-se că soțul ei ar putea avea o boală psihică. Așa că, deși Serghei nu este un criminal, nu este totul în regulă cu el. Nu degeaba ne facem griji cu Andrei. Da, toate acestea nu sunt foarte plăcute. I-ai spus lui Anna despre conversația cu Tatiana? Deocamdată nu, Kiril, nu știu cum să încep discuția. Ei bine, măcar știm că Serghei nu a încercat să-și omoare fosta soție, așa că Anna nu este în pericol. Totuși, aceste crize, oare Anna nu știe? Tatiana spune că Serghei simte aceste crize, știe dinainte că îi se va întâmpla ceva în curând, așa că s-a adaptat și, când este necesar, își ia liber de la muncă și anulează întâlnirile. Așa că, probabil, și de Anna, până acum reușește să ascundă asta. Ei nu locuiesc împreună, doar se întâlnesc. Dar mai devreme sau mai târziu va afla. La ce se gândește? Dacă plănuiește să se căsătorească cu Anna. Își face planuri, se gândește la copii. Nu știu, Kiril, toate acestea sunt atât de ciudate. Mă îngrijorează pentru fiica mea, dar nu pot să o fac să nu-l mai iubească pe acest om. Poate că voi încerca să discut cu ea, dar nu sunt sigură că va asculta cuvintele mele. Când Elena a plecat, Kiril a început să reflecteze la tot ce i-a spus și a dorit să împărtășească cu Leonid. A sunat fratelui Annei, iar acesta i-a spus că Iulia este la părinți, așa că pot vorbi liniștit, fără să se îngrijoreze de urechile suplimentare. După ce l-a ascultat pe Kiril, Leonid a spus, se pare că sora mea ar putea fi conștientă că ceva nu este în regulă cu bărbatul ei. Crezi? S-a mirat Kiril. Sunt aproape sigur. Trebuie să o cunoști pe Anna, ea este ca Maica Tereza. Este gata să ajute pe toată lumea. Cel mai probabil, știe, dar nu poate să se despartă de el, pentru că consideră că ar fi o trădare. Mie nu mi-ar fi trecut prin cap. Poate să fie conștientă că este cu o persoană care are astfel de probleme? Poate. Eu știu ce fel de soră am. Se pare că s-a implicat. Vrea să se sacrifice pentru acest om care nu este tocmai normal. În timp ce ar trebui să fugă de el fără să se uite înapoi. Apropo, ai încercat să o inviți pe Anna să ieșiți undeva împreună? Nu am vorbit foarte bine cu ea în timp ce ne întorceam de la tine. Așa? Ce s-a întâmplat? Da, am fost prost, m-am băgat unde nu-mi fierbe oala. În general,
Am întrebat-o dacă este sigură de omul cu care se întâlnește. Ei bine, Anna mi-a dat clar de înțeles că nu am dreptul să mă bag în viața ei personală. Și nu pot să nu fiu de acord cu ea. Asta este, de fapt, adevărat. Cine sunt eu? V-ați certat? Nu, m-am scuzat, iar ea de asemenea, pentru că a fost abruptă. Dar am tras concluziile. Chiar mă bag prea mult în treburile ei și în treburile familiei tale. Eu nu cred asta. Mulțumesc, Leonid. Dar Anna îl iubește cu adevărat pe Serghei. Din conversația noastră, am înțeles bine asta. Și nu voi ascunde de tine că sora ta îmi place. Dar nu am nicio șansă. Și nu vreau să mă lupt pentru o fată care iubește pe altul. Am avut deja o experiență tristă, doar că atunci nu știam că nu mă iubește. Iar acum totul este atât de evident. Ei bine, tu decizi, desigur. Mi s-a părut că între tine și Anna ar putea ieși ceva. Puțin probabil. Kiril a realizat brusc că nu vrea să joace rolul salvatorului. Anna iubește un alt bărbat. Acesta este alegerea ei. Și el nu ar trebui să o deranjeze și să impună compania sa. Să meargă totul în cursul său firesc. Iar el va fi pentru Anna doar un prieten și nu va avea nicio iluzie în legătură cu ea. Nu merită să calce a doua oară pe aceleași greble. Datorită medicamentelor, sau poate a ceaiului vindecător pe care l-a adus Elena, până seara Kiril s-a simțit mult mai bine. A mâncat cu poftă și s-a gândit că nu va suna deocamdată șeful pentru a cere câteva zile de concediu pentru a se odihni. A decis să aștepte dimineața și apoi să vadă cum evoluează situația. Este foarte probabil că dimineața se va simți bine. La începutul orei 8 s-a auzit un sunet la ușă. Din nou cineva a venit fără preaviz. De data aceasta, cu siguranță, Maria Stepanovna. Kiril a deschis ușa și a văzut-o pe Anna. Cum te simți? A întrebat fata. Deja mult mai bine, a răspuns Kiril. Mă bucur. Putem vorbi. Am nevoie foarte mult de ajutorul tău. Kiril a invitat-o pe Anna în camera mare și i-a oferit ceai. Nu, mulțumesc, a refuzat fata, așezându-se pe marginea canapelei. Îmi pare rău că am intrat așa peste tine fără să sun, mai ales în timpul bolii tale, dar este o chestiune urgentă. Nu te scuza, a răspuns Kiril, apropiindu-se de fotoliu și așezându-se vis-a-vis de Anna. Voi fi bucuros să te ajut, dacă este în puterea mea. Va fi vorba despre Serghei, a spus fata după o scurtă intare, iar Kiril a observat că este foarte îngrijorată. Așa? Și ce s-a întâmplat cu el? Te rog să mă asculți bine, chiar dacă nu-ți va plăcea ceea ce voi spune. Anna, nu te îngrijora. Desigur, te voi asculta. Înțeleg că, dacă ai decis să ceri ajutorul meu, problema este cu adevărat serioasă. Da, a dat din cap fata și a început să povestească. Anna și Serghei s-au cunoscut acum câteva luni. Bărbatul a intrat în farmacie, unde lucra Anna, pentru a cumpăra un unguen de încălzire și a observat imediat fata drăguță și prietenoasă, care l-a ajutat cu plăcere să aleagă medicamentul potrivit, i-a dat recomandări și i-a dorit o zi bună și sănătate. A doua zi, Serghei a venit din nou în farmacie. A vrut foarte mult să o vadă din nou pe acea fată drăguță, care nu ieșea din minte. De data aceasta a cumpărat vitamine și i-a spus Annei că ieri, doar din zâmbetul ei, s-a simțit mult mai bine și a uitat de disconfortul din zona gâtului. Ți-a spus cineva că ești o vrăjitoare și, în plus, extraordinar de frumoasă? A întrebat el cu un zâmbet, făcând-o pe Anna să se rușineze și să se înroșească. Ea nu mai auzise nimic de genul acesta din gura unui bărbat. Serghei i-a propus fetei să se întâlnească după program, dar ea a refuzat. Bărbatul i-a plăcut, dar părea prea matur pentru ea. Totuși, Serghei nu era obișnuit să renunțe atât de repede și a continuat să încerce să-i câștige inima frumoasei farmaciste. O întâlnea după muncă, îi aducea flori și îi făcea complimente. Și într-o zi, Anna a acceptat să meargă cu el la teatru. Nu a putut rezista când a aflat că în spectacol joacă actorii ei preferați. După teatru, Serghei a propus fetei să continue seara la restaurant și a primit din nou acordul ei. A dus-o într-un restaurant confortabil, unde au cinat, iar apoi au mers mult timp pe străzile orașului seara, vorbind și neputând să se oprească, temându-se să se uite la ceas, pentru că în astfel de momente uneori îți dorești ca timpul să se oprească. Anna s-a simțit bine cu el. Serghei s-a dovedit a fi un om inteligent și bine citit, știa multe și era un bun povestitor. Și curând fata a realizat că s-a îndrăgostit. Această senzație a cuprins-o complet, iar diferența de vârstă și faptul că Serghei avea 3 căsnicii în spate nu mai contau pentru ea. Bărbatul nu a ascuns de iubita sa acest fapt din biografia sa. Anna a fost fermecată de Serghei și, desigur,
a vrut să-l prezinte familiei sale. Dorea să împărtășească cu ei bucuria primei sale iubiri, atât de puternice și reale. Dar părinții și fratele ei mai mare nu au fost încântați de cunoștința cu alesul Ani, cu atât mai mult cu cât Elena a recunoscut imediat în el fostul soț al colegei sale Tatiana, iar acest lucru a tensionat-o foarte mult. Desigur, în timpul cinei de familie, la care Anna l-a invitat pe Serghei pentru a-l prezenta părinților și fratelui, nimeni nu și-a arătat nemulțumirea. Totul a decurs într-o atmosferă destul de pașnică și politicos. Dar mai târziu, mama și tata au încercat să o convingă pe fiica lor că acest bărbat nu este deloc potrivit pentru ea. Fratele nu a susținut nici el relația Annei cu Serghei. Sora mea, te iubesc și cred că meriți mai bine, i-a spus sincer Leonid. Acest om nu ți se potrivește deloc. Și cu ce te-a deranjat Serghei? Poți explica? În primul rând, este prea bătrân pentru tine. Ce ai găsit în el? În jur sunt o mulțime de bărbați tineri și interesanți, iar acesta a fost de 3 ori căsătorit, cu el clar este ceva în neregulă. Nu-mi place deloc. Dacă mă iubești cu adevărat, te rog, nu vorbi rău despre Serghei, a cerut Anna. Nu-l cunoști deloc și faci concluzii greșite. Este inteligent, bine citit, cu el este ușor și interesant, iar diferența de vârstă nu mă deranjează deloc. Nu este atât de mare, iar Serghei nu arată vârsta lui. Dar tu nu ai deloc experiență în a interacționa cu bărbații. A încercat să ajungă la sora sa Leonid. Așa că te-ai îndrăgostit de primul care a început să te curteze activ și să-ți spună vorbe frumoase, să-ți aducă flori. Iar acest cuceritor știe cu siguranță cum să-i farmecă pe fetele naive. Așa că ai căzut în plasa lui. Serghei nu este deloc un cuceritor, iar eu nu sunt o naivă. Leonid, un alt cuvânt negativ la adresa lui Serghei și ne vom certa. Ești sigură? A spus Anna, iar Leonid a înțeles că ea nu glumește. Nu-și recunoștea sora. Întotdeauna modestă și prietenoasă, părea că se transforma într-o tigriță când se vorbea despre bărbatul ei iubit. Mai exact, când cineva încerca să se exprime nefavorabil despre el. Leonid nu dorea să se certe cu sora sa, așa că s-a abținut și nu a mai încercat să o convingă pe Anna că se înșeală în legătură cu Serghei. Părinții au trebuit să se împace cu asta, deci din când în când tot încercau să înceapă o discuție cu fiica lor despre alesul ei. Dar fata a oprit aceste încercări, lăsând să se înțeleagă clar că îl iubește pe acest om și cere respect pentru alegerea ei. Timpul a trecut. Anna și Serghei erau deja complet siguri de sentimentele lor, iar bărbatul i-a propus fetei să locuiască împreună. Dar ea avea propriile convingeri în această privință și nu dorea să locuiască cu un bărbat fără a fi căsătorită. Serghei a înțeles decizia ei și nu a insistat, la fel cum nu a grăbit-o să se căsătorească. Anna a recunoscut că, deși este sigură de dragostea ei, nu vrea să se căsătorească deocamdată. Apoi, deasupra relațiilor lor fără nori s-a abătut o nori neagră. Serghei a avut un atac. Fără niciun motiv, s-a enervat, a strigat la Anna, a jignit-o, iar apoi s-a apucat de cap, care în acel moment pur și simplu îi exploda de durere. După câteva minute, s-a simțit mai bine. Bărbatul a început imediat să-și ceară scuze în fața fetei speriate, care, desigur, nu înțelegea ce s-a întâmplat cu bărbatul ei iubit și întotdeauna atât de calm. Și Serghei a decis că nu are sens să-și ascundă boala de femeia iubită, căci atacul va reveni inevitabil. Pentru Anna, ceea ce a auzit a fost inițial un șoc. Apoi, după ce a reușit să-și controleze primele emoții, l-a întrebat pe Serghei dacă a consultat un medic. El a răspuns că nu. Dar de ce? S-a mirat foarte Anna. Aceasta îți aduce atât de multă suferință, îți strică viața. Din această cauză s-au destrămat căsniciile tale anterioare. Da, a recunoscut bărbatul. Toate fostele mele soții au cerut divorțul pentru că eu refuzam să merg la doctor, iar ele nu erau de acord să suporte aceste atacuri ale mele. Serghei, dar de ce ai refuzat să mergi la doctor? Nu știu. De mic mă tem de doctori. Tatăl meu a murit după o operație nereușită. Măcar mi-a recunoscut Serghei. De atunci nu mai am încredere în medicină. Serghei, așa nu se poate. Ești un bărbat adult. Nu știu ce s-a întâmplat cu tatăl tău și, dacă a ajuns într-adevăr la un medic incompetent, îmi pare foarte rău. Dar asta nu înseamnă că toți medicii sunt răi. Câte vieți salvează? De ce nu te gândești la asta? Și tu acum mă vei părăsi? A întrebat Serghei, uitându-se în ochii Annei. Nu, a dat din cap fata, dar vreau să te duci la specialiști. Hai să mergem împreună. Am studiat la medicină și am prieteni medici. Știu unde e mai bine să faci investigații și le vei face. Ești de acord? Serghei nu a fost de acord imediat,
Dar fata a reușit totuși să-l convingă pe bărbatul ei iubit de necesitatea de a merge la doctor. În general, lui Serghei îi trebuie o operație complicată pe creier, iar în țara noastră nu se face, a spus Anna, adresându-se cu atenție lui Kiril. Am reușit să găsim o clinică în străinătate care este dispusă să-l opereze. Am trimis acolo toate rezultatele investigațiilor, analizele, iar medicii oferă un prognostic destul de bun. Iar dacă refuză operația, starea lui Serghei se va agrava doar. Dacă înainte aceste atacuri se întâmplau rar, în ultimii 2 ani au devenit din ce în ce mai frecvente. Așa că nu există altă alegere. Trebuie să facă operația. Anna s-a oprit, întorcându-se într-o parte, iar Kiril a văzut că fata plânge. I-a fost foarte milă atât de ea, cât și de acest Serghei, pe care nu-l cunoștea. Anna, totul este foarte îngrijorător, dar cum pot să te ajut? A întrebat Kiril. Eu nu sunt medic și nu am nicio legătură cu medicina. Operația este costisitoare, a spus fata, plângând. Dacă am putea să o facem aici, am putea încerca să obținem o cotă. Dar în străinătate nimeni nu va opera gratuit, iar acesta este singurul șansă pentru Serghei de a avea o viață normală, altfel se va transforma pur și simplu într-un invalid și apoi va muri. Se pare că încep să înțeleg. Vrei să-mi ceri bani? Despre ce sumă este vorba? Kiril, vreau să-ți cer un împrumut. Îți voi returna totul. Desigur, nu imediat, dar cu siguranță îți voi returna. Nu te îndoi. Nu mă îndoiesc. Anna, cât ai nevoie? Suma este uriașă, dar am strâns cea mai mare parte. Serghei avea economii, a vândut mașina, a luat un credit. Prietenii și colegii au ajutat de asemenea. Mama lui a dat tot ce avea. Și eu, deși nu aveam aproape nimic, dar ne lipsește și nu mai știu la cine să apelez. Prietenele mi-au refuzat, pentru că depind de soții lor și nu au economii proprii. Părinții nu au astfel de bani, ei sunt și ei. Îndatorii după cumpărarea apartamentului. La Leonid se apropie nunta, nu vreau să-i cer lui bani. Și nici el nu are o astfel de sumă, de aceea am venit la tine. Poți să-mi dai un împrumut, dacă, desigur, ai astfel de bani? Fata a numit suma, iar aceasta era puțin mai mare decât cea pe care o avea Kiril în cont. Și acum avea doar 2 căi. Fie să-i spună Annei că are banii și să o ajute, fie să mintă că nu are astfel de bani. Dar poate el să facă așa ceva? Te voi ajuta, a spus bărbatul. Adevărat, nu am toată suma, dar pot împrumuta de la părinți. Cred că nu-mi vor refuza. Kiril! A exclamat Anna. Îți mulțumesc foarte mult. Nu-ți poți imagina ce faci pentru mine. Nu trebuie, Anna, nu mulțumi. Banii, așa cum am înțeles, sunt necesari urgent. Da, cu cât mai repede strângem toată suma, cu atât mai repede Serghei va putea pleca. Clinica îl așteaptă. Atunci mâine voi retrage banii și ți voi da. Mulțumesc! A repetat din nou fata, iar pe obrazii ei au început să curgă lacrimi pe care nu le mai putea stăpâni. Anna, nu plânge, totul va fi bine, a spus Kiril, pentru a o încuraja puțin pe fata care nu se putea liniști. Iar el nu suporta lacrimile femeilor, întotdeauna. Simțind o neplăcere incredibilă în prezența unei femei care plânge. De parcă el era cauza acestor lacrimi. Kiril i-a adus Annei un pahar cu apă, amintindu-și că în filme adesea oferă apă când vor să calmeze o persoană. Bărbatul nu a înțeles niciodată cum poate apă obișnuită să calmeze, dar acum nu știa cu ce altceva să o ajute pe Anna care plângea. După câteva înghițituri, fata s-a liniștit într-adevăr puțin. Îți mulțumesc pentru sprijin și pentru că nu m-ai refuzat, a spus ea. Adevărat, mi-e foarte jenă că a trebuit să apelez la tine. Și de ce? Pentru a deveni sănătos, uneori trebuie să plătești atât de mult? Când ne-a fost comunicată suma operației, am fost șocați. Serghei a vrut să renunțe, dar l-am convins că ne vom descurca, că nu trebuie să cedăm dacă există o mare șansă pentru o viață normală. Desigur, aici sunt de acord cu tine. Dacă există o șansă, chiar și cea mai mică, trebuie să o folosești. Știu că fără sprijinul meu, Serghei s-ar fi descurajat complet și ar fi refuzat să se trateze. E atât de ciudat. El este cu aproape 15 ani mai mare decât mine, iar eu, în ultima vreme, am senzația că eu sunt mai mare. Serghei se teme atât de mult de operația care urmează, se îngrijorează că ar putea să nu decurgă bine iar eu nici măcar nu vreau să mă gândesc la asta și îl încurajez pentru un rezultat bun. Ești o fată grozavă, Anna, că nu te-ai întors de la Serghei, aflând despre boala lui, a spus sincer Kiril. Din aparențe, ești fragilă și vulnerabilă,
dar de fapt ești o persoană cu un caracter puternic. Cum aș putea să mă întorc de la el? Poate să abandonezi o persoană apropiată în necaz? Este josnic. Kiril, nu te gândi, îți voi returna totul. Voi scrie o promisiune pentru a fi sigur de asta. Mâine voi începe să caut un al doilea loc de muncă pentru a strânge mai repede banii și a returna datoria. Anna, nu te grăbesc. Știu că îmi vei returna. Nu trebuie să lucrezi până la epuizare. În viitorul apropiat, acești bani nu vor fi necesari, așa că nu te îngrijora. Principalul lucru este ca operația să decurgă cu succes. Chiar nu ai planificat achiziții mari? Pentru că, dacă ai nevoie de acești bani acum, nu trebuie să mă ajuți. Voi încerca să mai găsesc o soluție. Nu vreau să crezi că sunt egoistă. Ce egoistă ești, dacă îți pasă atât de mult de persoana iubită? Nu te îngrijora, nu am de gând să fac achiziții mari. Îmi vei returna când vei putea. Kiril și-a amintit cu tristețe că, cu doar câteva zile în urmă, plănuia să-și cheltuie economiile pentru a cumpăra un apartament mai spațios. După nuntă, voia să-și pună apartamentul la vânzare, considerând că el și Daria vor avea copii în viitorul apropiat. Asta înseamnă că va fi nevoie de o altă locuință pentru a avea suficient loc pentru toți. Dar acum, problema achiziției unei noi locuințe și-a pierdut relevanța, iar el nu avea alte planuri pentru banii pe care îi avea în bancă. Așa că de ce să nu ajute o fată care vrea să-și salveze omul iubit? Kiril s-a simțit puțin trist și pentru că a văzut cât de mult o iubește Anna pe Serghei. Nu era gelozie. Pur și simplu bărbatul s-a gândit că, probabil, în viața lui nu va exista niciodată o astfel de femeie iubitoare. Era gata să facă orice pentru Daria, dar ea nu a reușit niciodată să-l iubească. Poate că cu Anna ar putea găsi fericirea lui, dar inima ei aparține altcuiva. Oare este sortit să rămână singur și să nu aibă niciodată o familie? Kiril, a spus Anna, când se pregătea să plece. Poate ai nevoie de o confirmare a tot ceea ce ți-am spus. Ei bine, rezultatele investigațiilor, contactele clinicii și alte documente. Pot să-ți ofer totul în orice moment. Nu vreau să te îndoiești de cuvintele mele. Este suficient pentru mine că ai văzut totul și știi ce faci. Mulțumesc pentru încredere. Ești o persoană rară. Altcineva nu ar fi crezut pe cuvânt o fată pe care o cunoaște de doar o săptămână. Altcuiva nu i-aș fi crezut, dar ție îți cred și din toată inima îți doresc ca operația să decurgă cu succes. După ce a condus-o pe Anna, Kiril a luat medicamentele, le-a băut cu ceaiul vindecător din termos și a decis să se culce. Totuși, boala nu l-a spus încă la revedere complet și se simțea obosit. A dormit bine în acea noapte și s-a trezit singur înainte de sunetul ceasului deșteptător. Ridicându-se din pat, a simțit un val de forță, ceea ce l-a bucurat foarte mult. Asta înseamnă că nu va trebui să ceară liber de la muncă. Nu se știe ce l-a pus atât de repede pe picioare. Medicamentul sau ceaiul vindecător după rețeta bunicii Elena. Totuși, nu contează. Principalul lucru este că se simte ca o persoană complet sănătoasă. Kiril a făcut duș, a avut un mic dejun gustos și a plecat la muncă. Pe drum, și-a amintit de conversația de ieri cu Anna acest Serghei, fără îndoială, a avut norocul să întâlnească o astfel de fată pe calea sa în viață. Toate soțiile lui au luat decizia de a se despărți de el, nevrând să se împace cu boala lui și, se pare, nici nu au insistat prea mult asupra consultării unui medic. Iar Anna, încă nefiind soția lui, nu s-a temut să rămână alături de un om bolnav și a reușit să-l convingă de necesitatea de a face investigații, iar apoi a insistat asupra necesității operației și este gata să facă orice pentru ca iubitul ei să se vindece. O fată devotată, cu o astfel de persoană nu este înfricoșător să mergi în misiune, s-a gândit Kiril. În pauza de prânz, Kiril a mers la bancă și a retras toți banii din cont. A sunat-o imediat pe Anna și i-a spus despre asta, adăugând că după muncă va merge la părinți și va împrumuta de la ei suma lipsă. Bărbatul s-a gândit ce să le spună părinților. Desigur, nu-i vor refuza, dar trebuie să explice cumva de ce are atât de urgent nevoie de bani. Mama va întreba cu siguranță despre asta, iar tatăl nu va rămâne în urmă. Atâtea întrebări și îngrijorări. Mama va începe să se îngrijoreze, presupunând că s-a întâmplat ceva rău și că fiul ascunde asta de ei. Poate că nu ar trebui să mă adresez părinților cu cererea de a împrumuta bani? Dacă. Bineînțeles. De ce nu s-a gândit imediat la Romca? Fratele are propria afacere și lucrurile merg bine, iar el, spre deosebire de Angelina Dmitrievna, nu va începe să se țină de inimă și să facă presupuneri că Kiril a intrat într-o poveste neplăcută. Kiril a sunat la Roman și l-a întrebat dacă poate să îi împrumute bani. Nicio problemă, a răspuns fratele,
fără a pune întrebări suplimentare. Vino seara la service auto, voi fi acolo. Totuși, seara, Roma, în timp ce îi dădea lui Kiril suma necesară, totuși a întrebat de ce are atât de urgent nevoie de bani. O poveste lungă, a suspinat Kiril. Nu vrei să-mi spui secretul? Nu, dacă nu te grăbești, pot să împărtășesc. Nu mă grăbesc. Hai să luăm cina undeva. Sigur ești și tu înfometat, așa că putem vorbi. Bine, a fost de acord Kiril. Și după 10 minute, frații deja stăteau la o masă în cafeneaua Bucătărie Orientală, așteptând comanda. Kiril i-a povestit lui Roman despre cunoștința sa cu familia care a cumpărat recent un apartament în blocul lui. I-a spus sincer despre Anna, care îi plăcea, dar nu avea șanse să-i câștige inima, deoarece ea era îndrăgostită fără speranță de altul și despre cererea pe care Anna i-a făcut-o. Da, frate. Roman a dat din cap. A trecut puțin mai mult de o săptămână de când te-ai despărțit de Daria, iar tu deja ești îndrăgostit de o altă fată. E rău? Nu, este chiar bine că nu ai stat mult timp să suferi după fosta logodnică. Dar de ce te-a atras din nou o femeie care iubește pe altul? Alegi intenționat astfel de femei? Te iei de mine? Deloc. Mai degrabă, mă mir. În jur sunt atât de multe frumuseți care ar considera o fericire să fie cu tine, iar tu alegi mereu pe altele. Se pare că așa este soarta mea. Kiril a zâmbit trist. Noi alegem, suntem aleși, cum de multe ori nu se potrivesc, a citat Roman versurile unei melodii cunoscute. Trebuie să-ți revizuiești atitudinea față de fete. Vrei mereu să ai grijă de ele, să le protejezi, să le rezolvi toate problemele. Așa a fost și cu Daria, iar acum cu Anna Deș. Din câte am înțeles, cu Anna nu ai nicio șansă. Ai înțeles totul corect. Cu Anna putem fi doar prieteni. Ea te va considera prieten, iar tu vei suferi de dragoste neîmpărtășită. Ei bine, despre dragoste e prea devreme să vorbim. Îmi place doar. Deocamdată așa este. Și dacă continui să te întâlnești cu ea, în timp vei ajunge să te îndrăgostești, dacă, desigur, nu te vei concentra pe altcineva. Crezi că ar trebui să încetezi să mă întâlnesc cu ea? Asta depinde de tine. Nu pot să decid pentru tine. Pur și simplu nu vreau să-ți fie rău. Mulțumesc! Dar toată această poveste cu banii pentru acest bărbat, cum îl cheamă, Serghei? Da, pentru Serghei. Ești sigur că totul este exact așa cum spune Anna? Nu poate fi că te-a păcălit doar pentru bani. Nu, Roma, Anna nu este o escroacă. Și faptul că Serghei are într-adevăr o boală ciudată este confirmat și de fosta lui soție. Ea este colega Elenei, mama Annei. Iar Anna a fost cu el la doctori, a discutat cu ei, a căutat singură clinica din străinătate, unde a trimis toate rezultatele investigațiilor. Nu mă îndoiesc că totul este adevărat. Sper că așa este. Acum este o vreme în care nu poți avea încredere în nimeni. Nu-mi pasă de bani. Pot chiar să nu-i cer înapoi, dacă știu sigur că au fost folosiți pentru un scop bun. Dar nu am de gând să umplu buzunarele unor escroci. Nu te îngrijora, Romca. Sunt sigur că totul este exact așa cum spune Anna, bine, dacă așa stau lucrurile. Bine, hai să mâncăm. Comanda este adusă. Sunt flămând ca un lup. Bărbații au început cina și nu s-au mai întors la discuția despre Anna și banii pentru operația lui Serghei. Roman i-a împărtășit fratelui că între el și Victoria totul merge foarte bine și că este aproape gata să-i facă fetei o propunere. Iar Kiril s-a bucurat pentru fratele său. Să ai noroc măcar tu, i-a dorit sincer. Cu plăcere voi participa la nunta voastră. Întorcându-se acasă, Kiril a sunat-o pe Anna și i-a spus că are toată suma necesară. Excelent! S-a bucurat fata. Îți mulțumesc foarte mult, Kiril. Atunci voi aștepta pe tine în curte. Vreau să-i dau imediat banii lui Sereja. Mâine dimineață de vreme el pleacă. Cu ce vei merge și cu cine? Voi chema un taxi. Voi merge singură, desigur, cu cine altcineva. Te-ai gândit să călătorești singură prin tot orașul cu o astfel de sumă? Ei bine, nu am de ales. Banii trebuie să-i predau astăzi. În general, Ana, nu vei merge nicăieri singură. Te voi duce eu. Nu trebuie, ai făcut deja atât de multe pentru noi. Fata a încercat să refuze oferta lui Kiril. Totul va fi bine. Nimeni nu știe că în geanta mea este o sumă mare de bani. Te rog, nu te certa. Vreau să fiu sigur că totul va fi în regulă. Așa că pregătește-te și ieși. În aproximativ 5 minute voi fi deja acolo. Kiril, îmi pare rău, a spus Ana, urcând în mașina lui.
Îți creezi atâtea probleme. Ești obosit după o zi de muncă, probabil, și ți-e foame. Lasă, ce probleme? Nu mă grăbesc nicăieri, iar acasă nu mă așteaptă nimeni. Am luat cina la o cafenea cu fratele meu. Așa că nu sunt flămând. Apropo, Roma mi-a împrumutat suma lipsă. Nu am vrut să mă adresez părinților. Mama va începe să se îngrijoreze și va crede cine știe ce. Îți mulțumesc mult fratelui tău. Voi returna totul cu siguranță. Și mamele, da, sunt așa. Mereu se îngrijorează pentru copiii lor, chiar și atunci când aceștia sunt deja mari. Și mama mea este la fel. Apropo, am o veste bună. Mâine tatăl meu va fi externat din spital. Adevărat? Mă bucur foarte mult că Andrei va fi acasă în curând. Mama vrea să organizeze o cină vineri, în cinstea întoarcerii tatălui, așa să spunem. Și te vrea și pe tine. Vei veni, nu-i așa? Vom vedea. Kiril a răspuns evasiv și, pentru a schimba subiectul, a întrebat. Dar tu nu i-ai spus mamei nimic despre operația care urmează? Nu. A dat din cap fata. De ce nu? Mi se pare că părinții tăi ar trebui să știe despre asta. Sunt oameni buni și te vor înțelege. Le voi spune, a promis Anea. Când tatăl va veni acasă, le voi spune. Când Kiril s-a oprit lângă casa în care locuia Serghei, Anea a întrebat. Poți să aștepți puțin? Voi da banii, îi voi dori lui Serghei mult noroc și mă voi întoarce imediat. Mai ales că el este acum cu mama, ea zboară împreună cu el. Desigur, sunt cheltuieli suplimentare, dar, pe de altă parte, sprijinul unei persoane dragi este atât de important. Și cine știe ce se poate întâmpla pe drum și acolo după operație. Desigur, nu vreau să mă gândesc la rău. Corect? Nu te gândi. Nu-ți face griji, te voi aștepta cât e nevoie. Mulțumesc! Serghei a vrut atât de mult să zbor cu el, dar nu-mi vor da concediu, așa că am decis că va zbura Natalia Valentinovna. Serghei are o mamă minunată. Anea a ieșit din mașină și, într-adevăr, s-a întors foarte repede. Avea un aspect îngrijorat. Natalia Valentinovna a spus că lui Serghei a fost un atac astăzi și a pierdut cunoștința. Doamne, sper să treacă operația cu bine. Nu-mi găsesc locul din cauza îngrijorărilor. Totul va fi bine. Anea Kiril a atins ușor mâna fetei pentru a o susține. Au trecut 2 săptămâni. Vara a fost înlocuită de toamnă, iar în viața eroilor poveștii noastre au avut loc câteva evenimente. Serghei a fost operat cu succes și se recupera rapid. Anea strălucea de fericire când i-a dat lui Kiril această veste bună. Mă bucur și eu foarte mult că totul a decurs bine, a spus sincer Kiril. În curând se va întoarce acasă și, probabil, în curând vom depune cererea. Serghei mi-a făcut o propunere la telefon. Spune că acum, când este sănătos, nu vrea să piardă nici măcar o clipă. Și eu la fel. Nu vom face nuntă, pentru că toți banii au fost cheltuiți pentru tratament. Ne vom căsători pur și simplu. Iar sărbătoarea pentru cei apropiați și prieteni o vom organiza cumva mai târziu. Probabil că este corect. A fost de acord Kiril. Din toată inima îți doresc fericire. Mulțumesc! De fapt, acum sunt foarte fericită. Apropo, am vorbit cu părinții. Bravo! Și cum au reacționat? S-a dovedit că ei erau la curent cu boala lui Serghei. Colega mamei, fosta lui soție, le-a spus. Părinții s-au îngrijorat foarte mult pentru mine, gândindu-se că îmi voi strica viața trăind cu o persoană bolnavă. Dar acum și-au schimbat atitudinea față de Serghei. Nu voi spune, desigur, că s-au atașat de el, dar totuși nu mai sunt atât de categorici ca înainte. Ei bine, și bine, a zâmbit Kiril, care avea în buzunar 2 invitații la nuntă. Prima era de la Leonid. Fratele Anei a dorit să-l vadă pe Kiril printre oaspeții de la nunta lui cu Iulia. Nunta urma să aibă loc la sfârșitul lunii septembrie. Iar a doua invitație era de la Roma, care i-a făcut o propunere vicăii, iar fata, desigur, a acceptat. Este pur și simplu o nebunie cu nunțile, s-a gândit Kiril. Era sincer fericit pentru toți. Deși o ușoară tristețe îl cuprindea și pe el. Cu puțin timp în urmă, era atât de fericit, pregătindu-se pentru propria sa nuntă, fără să bănuiască că toate planurile și visurile lui se vor prăbuși într-o clipă. Așa este viața. Bucuria și tristețea merg adesea mână în mână. Și dacă dimineața te-ai trezit extrem de fericit, nu este un fapt că seara vei adormi cu aceeași senzație. A sosit ziua nunții lui Leonid și Iulia. Kiril nu a mers la starea civilă, hotărând că nu are ce căuta acolo. El nu este un rudă apropiată, iar prieten poate fi numit, în general,
destul de condiționat. Mai degrabă, un bun cunoscut. Așa că va veni direct la cafenea, unde îi va felicita pe tineri, oferindu-le un cadou. Nu avea o dorință specială de a fi prezent la nunta fratelui Anei, dar nici nu era convenabil să refuze. Leonid l-a invitat sincer să împărtășească bucuria lor cu Iulia. De asemenea, Elena și Andrei au insistat pe acest lucru. Voi sta puțin și apoi voi pleca încet, s-a gândit Kiril. Se simțea deprisos la această sărbătoare. În afară de Leonid și mireasă, părinții lui și Ana, nu cunoștea pe nimeni. Toți invitații erau în principal cupluri, iar Kiril se simțea ca un pește pe uscat. Ana era la nunta fratelui cu Serghei și arăta foarte fericită. Bună seara! A auzit Kiril o voce masculină necunoscută când a ieșit din clădirea cafenelei pe stradă pentru a respira aer proaspăt. S-a întors și l-a văzut pe Serghei. Bună ziua! A dat din cap Kiril, surprins că bărbatul a decis să vorbească cu el. Știu că ești Kiril, nu un prieten. Se poate spune și așa. Tu ai ajutat să strângă suma lipsă pentru operația mea. Ana a cerut ajutor, iar eu nu am putut să-i refuz. A spus Kiril, neînțelegând de ce Serghei a început această conversație. Aș dori să-ți mulțumesc. Ești o persoană foarte bună, Kiril. Nu oricine ar fi acționat așa cum ai făcut tu. Nu voi uita niciodată ce ai făcut pentru mine. Acum pot trăi o viață plină, fără să mă tem de aceste atacuri teribile. Îți mulțumesc mult pentru compasiune. Trebuie să-i mulțumești nu mie, ci Anei, a obiectat Kiril. Iată cine te-a ajutat cu adevărat. Ana te-a convins să faci investigații și să te decizi pentru operație. Ea se îngrijorează foarte mult pentru tine. Da, ai dreptate. Ana este îngerul meu păzitor. Este comoara mea și cea mai mare minune. Acum, când sunt sănătos, voi trăi pentru ea și voi face tot ce pot pentru a o face fericită. Sper foarte mult la asta, Serghei. Ana este o fată minunată. Bună, sinceră. Ea, ca nimeni altcineva, merită să fie iubită și fericită. Așa va fi, a asigurat Serghei. Dar mai am ceva să-ți spun. Tesselt. Kiril, am decis să vând apartamentul. Voiam să-l vând chiar înainte de operație, pentru a strânge toată suma, dar nu am avut timp, iar vânzarea unui apartament nu este un lucru foarte rapid. Numai dacă scazi foarte mult prețul, ceea ce nu voiam. Apartamentul meu este mare, într-o zonă bună, renovarea este scumpă. Am decis să-l vând și să cumpăr ceva mai mic, mai simplu. Ne va ajunge nouă și Anei, principalul lucru este că vom fi împreună. Iar banii rămași din vânzare vor merge la datorii. Vreau să-ți returnez toată suma cât mai repede. Nu mă grăbesc. A început Kiril. Știu, dar pentru mine este foarte important. Nu am împrumutat niciodată de la nimeni. Am câștigat întotdeauna singur și m-am bazat doar pe mine. M-am simțit extrem de jenat când Ana a început să strângă bani pentru mine și m-a convins că pentru restabilirea sănătății și o viață plină de viitor, pot să-ți schimbi principiile. Dar acum, când sunt sănătos, intenționez să-mi returnez datoriile cât mai repede. Și trebuia să-ți spun asta astăzi și, desigur, să-ți mulțumesc pentru tot. Ei bine, este decizia ta, dacă așa ai decis. Da, am decis totul. Și Ana m-a susținut. Am depus cererea, iar în noiembrie ne vom căsători. Sper că până atunci voi reuși să vând apartamentul. Atunci, poate, ne va ajunge și pentru o mică petrecere în ziua nunții. Deci pentru mine acest lucru nu este deloc important. Dar știu cum visează fetele să poarte o rochie albă frumoasă și să fie prințese în ziua nunții lor. Asta e adevărat. A fost de acord Kiril. Mă bucur că am vorbit cu tine și m-am bucurat să te cunosc, a spus Serghei, iar ei au schimbat o strângere de mână. Dacă ai nevoie de ajutor vreodată, nu uita să ceri. Ne întoarcem în sală? Tu mergi, iar eu voi mai sta puțin aici. E cald acolo. Vreau să respir. Ei bine, cum vrei, a răspuns Serghei și a plecat. Se pare că el este un om bun, s-a gândit Kiril. Poate că Ana va fi cu adevărat fericită cu el, având în vedere că inima ei l-a ales pe el. Nu contează ce a fost cu acest bărbat în trecut, mai ales că motivul neajunsurilor lui a fost boala. Dar au trecut împreună prin această încercare, așa că poate sunt predestinați unul pentru altul? Kiril a mai stat puțin pe stradă, apoi a decis că nu se va întoarce în cafenea. A mers spre parcarea unde își lăsase mașina, hotărând să plece acasă. Era aproape sigur că nimeni nu va observa absența lui. Tinerii căsătoriți erau absorbiți unul de celălalt, Ana de Serghei, iar Elena și Andrei discutau cu socrii și alți rude. El era cu siguranță deprisos la această nuntă.
Chiril mergea încet spre parcarea auto, neavând de ce să se grăbească. Se bucura de aerul proaspăt de toamnă și admira frumusețea copacilor, care își schimbaseră hainele verzi de vară în aurii și roșii. În trecut, nu-i plăcea toamna. I se părea o perioadă plictisitoare a anului, când natura începe să se ofilească și se pregătește pentru hibernarea de iarnă. Dar acum privea toată această splendoare colorată și se gândea că toamna este minunată. Și orice anotimp este frumos în felul său. De unde vin astfel de gânduri? Îmbătrânesc, oare? S-a gândit bărbatul. În acel moment, telefonul său mobil a sunat. Unde ai dispărut? A întrebat sărbătoritul, de care Chiril a decis să se despartă. Leonid, îmi pare rău, am plecat acasă. Ce ai? Distracția este în plină desfășurare. Și va mai fi și tortul de nuntă. Hai să te întorci. Nu mă mai întorc. Îmi pare rău că nu m-am despărțit. Sincer, m-am gândit că absența mea nu va fi observată. Degeaba te-ai gândit așa. Mama a observat și a întrebat despre tine. Probabil că ți-a fost plictisitor. Toți erau necunoscuți. Îmi pare rău, nu m-am gândit la asta. Trebuia să te așezăm mai aproape de noi. Totul este în regulă. Leonid, nu-ți face griți. Astăzi este o zi atât de fericită pentru tine. Să fie toată viața voastră cu Iulia la fel de fericită. Îți doresc din toată inima. Dar, de fapt, trebuie să plec. Mai am câteva lucruri de făcut. Ei bine, dacă ai treabă, îți mulțumesc că ai venit și mulțumesc pentru cadou. Ne auzim, ne vedem. Chiril, desigur, a mințit despre faptul că are treabă. Era complet liber, dar nu voia să se întoarcă în cafenea și să continue distracția. Nu era deloc starea de spirit potrivită. Voia să fie singur, ceea ce nu se întâmpla prea des cu Chiril. Totuși, era o persoană sociabilă. După ce a luat mașina din parcare, Chiril a plecat spre casă, dar deodată a simțit o dorință nebună de a ieși din oraș și de a se plimba prin pădurea de toamnă. Când a fost ultima dată când a fost în pădure? Probabil că încă din perioada studenției, când în anul 3 au ieșit cu grupul la un tur. A fost atât de bine, vesel, plin de energie. Apoi, seara, au stat la foc, au mâncat ciorbă, cârnați prăjiți pe foc și cartofi copți. Au băut ceai cu ierburi medicinale pe care le-au cules ei înșiși și au cântat melodii la chitară, pe care o cânta Eugenia Scvorțova. Eugenia! Chiril și-a amintit atât de clar fața fetei care i-a plăcut foarte mult odată. Dar atunci se întâlnea cu Tatiana Semenova, din anul 2, iar Eugenia avea o relație cu Igor, liderul grupului lor. Apoi, Eugenia a luat o pauză și a dispărut. Se spunea că fie a abandonat complet universitatea, fie a plecat undeva și acolo a terminat studiile. Era o fată interesantă. Unde este acum și cum trăiește? Bărbatul s-a uitat la ceas. Se apropia seara, dar mai erau câteva ore de lumină. Așa că Chiril a decis ferm să meargă în afara orașului și să se plimbe prin pădurea de toamnă, să foșnească prin frunzele căzute, să respire din plin aerul pădurii. Căci în pădure aerul este complet diferit, nu ca în oraș. Ieșind din oraș, bărbatul a accelerat și a zburat pe autostradă. Și deodată a văzut pe marginea drumului o mașină străină argintie, iar lângă ea o fată care făcea autostopul. Chiril a înțeles imediat că fata a avut o problemă cu mașina și avea nevoie de ajutor. Desigur, nu putea să treacă pe lângă, așa că a oprit mașina pe marginea drumului și a ieșit pe fereastră. S-a adresat necunoscutei. Ai avut o problemă? Pot să te ajut? Bună ziua! A exclamat fata, grăbindu-se să se apropie de Chiril, și deodată s-a oprit în loc. După o secundă, a exclamat. Acșonov, ești tu? Eugenia? Chiril nu-și credea ochilor. În fața lui era chiar Eugenia Scvorțova, colega lui, despre care tocmai își amintise cu câteva minute în urmă. Așa ceva se întâmplă. Bărbatul a ieșit din mașină și s-a îmbrățișat ca doi vechi prieteni. Nu o să crezi, dar tocmai mă gândeam la tine. De ce tocmai acum? S-a mirat fata. Mi-am amintit cum am fost la tur, cum am stat apoi la foc, am mâncat cartofi copți, murdărindu-ne de cenușă, iar tu ai cântat la chitară. A fost o vreme minunată. Și eu mă amintesc uneori. Dar tu cum ești? Unde ai dispărut? Cum trăiești? Ești căsătorită? Oh, câte întrebări! S-a prins de cap Eugenia. Acșonov, să nu mă bombardezi așa. Îmi pare rău, am fost prea insistent. Îți trebuie ajutor. Ce s-a întâmplat cu mașina? Se pare că am avut o pană. Acum mă uit, a spus Chiril, apropiindu-se de mașina jeniței.
Ai roată de rezervă? Desigur, dar eu singură nu mă descurc. Nu-ți face griji, voi rezolva totul. După 20 de minute, mașina fetei era din nou pregătită să plece. Îți mulțumesc foarte mult, a spus Eugenia. Îmi pare rău, tu mergeai undeva, iar eu am avut această problemă cu roata. Sper că nu întârzi. Nu te scuză. Mă bucur să te văd și nu mă grăbesc. Am decis să ies din oraș și să mă plimb prin pădure. Nu am mai fost de 100 de ani în pădure. Și de ce singur? S-a mirat Eugenia. Nu știu, a fost spontan. Am fost la nunta unor cunoscuți, dar m-am simțit deprisos, așa că am plecat și, în loc să merg acasă, am decis să merg în pădure. Nu știu de ce. Poate că pentru a mă întâlni pe mine? A zâmbit fata. Poate, a dat din cap bărbatul, uitându-se atent la Eugenia. Dar aproape nu te-ai schimbat. Părul, desigur, este diferit. Aveai o tunsoare și culoarea părului era mai închisă. Dar în rest ești la fel. Fac că am crezut. De altfel, nici tu nu te-ai schimbat mult. Poate doar ai câteva kilograme în plus. În anii de studiu erai mai slab. Dar îți stă bine. Ai devenit mai matur. Cum îți merge? Ești căsătorit? Nu, și niciodată nu am fost. Așa? S-a mirat Eugenia. Eram convinsă că ești un om de familie. Deși nu ai inel pe deget, dar nu toți bărbații poartă inele. E ciudat că nu ai găsit o fată frumoasă care să te prindă. Sau ești prea pretențios? Nu, pur și simplu nu am avut noroc până acum. Dar tu ești căsătorită? Am fost căsătorită, dar nu a mers. 3 ani de divorț. Nu am copii, dacă te interesează. Kiril se uita la Eugenia și simțea că nu-i vine să se despartă de ea. Era sincer fericit să-și revadă fosta colegă. Parcă timpul l-ar fi aruncat cu 10 ani în urmă în acea minunată perioadă de studenție, când sufletul era plin de speranțe și încredere că înaintea lui se află tot ce este mai bun și mai interesant. Eugenia îi se părea la fel de veselă ca o fată de 19 ani. Parcă doar ieri stăteau împreună la cursuri, se îngrijorau înainte de examene, râdeau de glumele lui Vania și Gnatenko, colegul lor cu un simț al umorului uimitor. A trecut oare 10 ani? A trecut, dacă să spunem corect. Știi, sunt foarte curios. A spus brusc Kiril. Foarte curios unde ai dispărut atunci și cum ai trăit în toți acești ani. Este o poveste lungă, dar trebuie să plec, a răspuns Eugenia și deodată a simțit același lucru ca și Kiril. Nu voia să se despartă de el, pentru că aveau multe amintiri, multe de discutat. Și această senzație ciudată că destinul nu i-a adus întâmplător pe această cale, pe una dintre numeroasele căi ale vieții. Dar unde mergi, dacă nu este un secret? A întrebat Kiril. Nu este un secret. Merg la părinți la cabană. Ei locuiesc la cabană din primăvară până toamna târziu, iar eu vin uneori la ei în weekend. Acolo este atât de bine, pădurea este aproape, un râu, o frumusețe. Acolo mă relaxez atât de bine de agitația orașului, de zilele de muncă, mă încarc cu energie. Este locul meu de putere. E minunat când ai un astfel de loc. Părinții mei tot plănuiesc să cumpere o cabană, dar nu pot găsi o variantă potrivită. Fie prețul este prea mare, fie locația nu le place, fie casa este într-o stare proastă. Apropo, a exclamat Eugenia, cât de bine că ai adus asta în discuție. La noi, chiar lângă noi, se vinde o cabană. Oamenii pleacă, așa că nu au crescut prețul. Au nevoie să vândă repede. Iar terenul este foarte îngrijit, iar căsuța este de asemenea. Așa că poți să le spui părinților tăi. Chiar așa? S-a bucurat Kiril. Le voi spune cu siguranță. Poți să-mi dai numărul acestor oameni? Nu am, dar părinții știu. Ascultă, și dacă nu te grăbești nicăieri și oricum voiai să te plimbi prin pădure, poate că mergi cu mine, de asemenea, să vezi această cabană, să faci câteva fotografii și să le arăți părinților. Poate le va plăcea. O idee excelentă. E departe? Nu, mai sunt vreo 30 de kilometri. Tata vrea să facă frigărui. Așa că vom lua cina. Te voi prezenta părinților mei. Ei sunt întotdeauna bucuroși să aibă oaspeți. Și dacă vrei, poți să rămâi peste noapte. În casă sunt destule locuri. Nu știu dacă este convenabil, s-a îndoit Kiril. Tata va trebui să-ți ofere să încerci țuica lui de vișine, a zâmbit Eugenia. Ei bine, atunci e clar. Eu, de fapt, nu prea mă înțeleg cu alcoolul, dar dacă e puțin, ca să nu supăr o persoană bună. Nu-ți face griji, tata aproape nu bea,
dar îi place să ofere. Anul acesta a fost o recoltă atât de bună de vișine. Am făcut gem, compoturi și a rămas pentru țuică. Așa că rămâi până mâine. De ce să te întorci noaptea? Vrei cartofi copți, de altfel? Vră. Eugenia, mai cânți la chitară? Desigur, cum aș putea fără ea? Chitara mea este chiar la cabană acum, am lăsat-o data trecută. Grozav! Vom cânta ceva, ca înainte. Ne vom aminti de studenție. Încă mai întregi. Acșonov. Cu siguranță. Ei bine, hai să plecăm? Hai să plecăm. Eugenia și Kiril au sărit în mașinile lor și au pornit la drum. După 20 de minute, Kiril a intrat în satul de cabane după Eugenia. Locul era într-adevăr foarte pitoresc, iar Kiril s-a gândit că ar fi grozav dacă părinții lui ar cumpăra o cabană aici, mai ales că mama visează la asta de mult timp. În jumătate de an, Angelina Dmitrievna se va pensiona și ar dori să petreacă mai mult timp la țară, aproape de natură și, desigur, să cultive legume și tot felul de flori pe terenul ei. Iar Stanislav Ivanovic își dorește ca cabana să fie situată aproape de un râu sau de un lac, pe malul căruia să poată sta liniștit cu undița. Bărbatul iubea pescuitul, dar, trăind în orașul mare, nu își permitea să meargă la pescuit prea des. Ei bine, cum ți se pare locul? A întrebat Eugenia când au ieșit din mașinile lor. E cu adevărat frumos aici? Foarte! Pur și simplu un colț de rai. A fost de acord bărbatul, uitându-se în jur. Nici nu bănuia că nu departe de oraș există astfel de locuri uimitoare. Aici este atât de liniște și calm. Trebuie să ieșim mai des din oraș, a observat Eugenia. Îți voi arăta și râul. Este aproape. Dar acum hai să ne întâlnim cu părinții mei. Ei ne așteaptă deja. Când am venit, i-am sunat și le-am spus că avem oaspeți. Apropo, tata a întrebat dacă îți place sauna. Nu știu, dar i-am spus că îți place. Sper că așa este, pentru că el a aprins deja sauna. Am ghicit. Eu nu am nimic împotriva băii. Ei bine, atunci pregătește-te, a râs Eugenia. Tatăl tău te va lovi cu o mătură din mesteacăn. Și să fie, a zâmbit Kiril. Mama, tata, am sosit, a strigat Eugenia, imediat ce a deschis poarta, iar ei au intrat în curtea confortabilă. Bărbatul a observat imediat cu câtă dragoste era îngrijită fiecare grădină și fiecare petic de pământ. Părinții Eugeniei au ieșit imediat în întâmpinarea lor. Fata i-a prezentat pe Kiril, spunându-le că este prietenul ei de la facultate și salvatorul care nu a trecut pe lângă ea când i s-a spart roata. Foarte bine să te cunosc, a zâmbit Valeri Semenovici, întinzându-i lui Kiril mâna. La fel. Ei bine, eu voi merge să frigeți kebab. Nu am început mai devreme, v-am așteptat ca să spun așa, cu căldura. Pot să te ajut? A propus Kiril. Hai, dacă ai dorință, iar fetele vor pune masa între timp. Desigur, a exclamat Larisa Andrivna. Eu am pregătit deja totul. Eugenia, mă ajuți? Da, mămico, mai ales că am adus ceva pentru masă. Valeri Semenovici, Eugenia a spus că aici, în vecinătate, se vinde o vilă. A spus Kiril, când el și tatăl Eugeniei s-au apucat de kebab. Da, o vilă excelentă și prețul este acceptabil. Este peste drum. Vrei să cumperi? Părinții vor. Caută de mult o vilă, dar nu pot găsi o opțiune potrivită. Acum vom frige kebab și hai să mergem să ne uităm. Până se face întuneric. Vei vedea singur. Chiar astăzi proprietarii sunt acolo. Le-am văzut mașina. Dacă totul este în regulă, veți negocia imediat. După 15 minute, Kiril deja discuta cu proprietarii vilei. I-a plăcut totul foarte mult, atât terenul îngrijit, cât și casa. Și prețul, într-adevăr, era foarte atractiv. Așa că a decis să sune imediat părinții și să le trimită câteva fotografii, astfel încât să poată evalua singur posibila proprietate viitoare. Fiule, aceasta este o opțiune excelentă, s-a bucurat Angelina Dmitrievna. Putem veni mâine dimineață să vedem totul personal și să discutăm cu proprietarii. Desigur, oricum eu rămân aici peste noapte, așa că vă voi întâlni, a spus Kiril. Dar cum ai ajuns acolo? Și de ce cu noaptea? Nu am putut să nu întreb mama. Tu, de fapt, astăzi te pregăteai să mergi la o nuntă sau nu ai mai mers? Am fost la nuntă, iar apoi am decis să ies din oraș și am întâlnit din întâmplare pe drum pe colega mea de facultate, Eugenia Scvorțova. Am ajutat-o să schimbe roata la mașină și am început să discutăm. În general, m-a invitat la părinții ei la vilă.
Asta e povestea. Nu-mi amintesc o astfel de fată. E drăguță? Mama, eu și Eugenia suntem doar prieteni. Nu ne-am văzut de 10 ani, așa că ne-am bucurat foarte mult de întâlnire. Bine, fiule. O seară plăcută. Angelina Dmitrievna și-a încheiat brusc interogatoriul. Ne vedem mâine. Seara, într-adevăr, a fost foarte plăcută. Kiril s-a simțit minunat în compania Eugeniei și a părinților ei, care s-au dovedit a fi oameni ospitalieri și binevoitori. S-a bucurat să se aburească în baie cu tatăl Eugeniei și a gândit că în ultima vreme a avut noroc cu oameni buni, iar asta nu poate să nu fie un lucru bun. Ei bine, tineri, a spus Valeri Semenovici, ridicându-se de la masă. Noi vom merge să ne odihnim cu mama, iar voi mai rămâneți. Cu siguranță aveți despre ce să vorbiți. Eugenia și Kiril s-au privit, zâmbind unul altuia. Desigur, aveau multe de amintit și despre ce să vorbească. Eugenia a adus imediat chitara și a cântat pentru Kiril câteva melodii din viața lor de studenți. Dar tu de ce nu cânti împreună cu mine? A întrebat fata. Eu te ascult. Ai o voce foarte frumoasă. Și, în general, ai devenit un adevărat profesionist, a observat sincer Kiril. Ei bine, mai am de parcurs până la profesionist, s-a rușinat Eugenia. Eu sunt autodidact. Dar că îmi place foarte mult chitara, este adevărat. Și îmi place să cânt. Eugenia, dar poți să-mi spui de ce ai dispărut din universitate? Se părea că ai luat o pauză, dar apoi nu te-ai mai întors. Sau este un secret? Nu este niciun secret. Tata meu a fost în serviciu atunci. Acum este pensionar. Dar atunci, acum 10 ani, i s-a oferit o promovare. Trebuia să plece departe. Și cumva totul a fost neașteptat. Am avut foarte puțin timp pentru pregătiri. Nici măcar nu am apucat să-mi iau rămas bun de la nimeni. Am luat o pauză. Am vrut să mă întorc după un an și să termin aici. Dar circumstanțele s-au schimbat. M-am căsătorit și nu m-am mai întors. Dar am terminat universitatea în alt oraș. De fapt, la distanță. Ai spus că ai divorțat acum 3 ani. De ce? Sau este foarte personal? Așa s-a întâmplat, mi-a răspuns Eugenia după o mică tăcere. Pot spune că nu ne-am înțeles caracterial. Suntem prea diferiți eu și Anton. De exemplu, el nu voia copii. Au fost multe și alte momente. Așa că am luat în cele din urmă decizia de a divorța, am realizat că ne îndepărtăm tot mai mult unul de celălalt. Și atunci tocmai tatăl meu a ieșit la pensie, iar noi ne-am întors în orașul natal. Eu m-am angajat, părinții au cumpărat o vilă. Așa trăim. Locuiești cu părinții? Da, am vrut să închiriez un apartament, dar ce sens are? Din moment ce părinții trăiesc la vilă din primăvară până toamnă, doar iarna se mută în apartamentul din oraș. Spune-mi despre tine, tu cum ești? De ce nu te-ai căsătorit? Nu te-ai îndrăgostit cu adevărat? A fost un moment când aproape m-am căsătorit. Și Kiril i-a povestit Eugeniei despre romanul său cu Daria, care nu s-a încheiat cu o nuntă. Ei bine, ce să spun? Se pare că ea nu te-a iubit? Nu ai simțit asta? Nu știu, a ridicat din umeri Kiril. Probabil că am fost prea absorbit de dragostea mea pentru ea, așa că nu am observat. Totul era bine între noi, așa mi s-a părut. Dar tocmai asta era, că doar așa părea. Kiril și Eugenia au stat în foișor până la miezul nopții. Au vorbit și nu se puteau sătura. Își aminteau anii de studenție, colegii lor. Eugenia cânta la chitară, iar Kiril o asculta și o admira. Se simțea atât de cald și ușor în suflet, cum nu mai simțise de mult. Și dorea ca această seară să nu se mai termine niciodată. Apoi, Eugenia i-a pregătit lui Kiril un pat în camera de oaspeți și ea a plecat să doarmă. Dar bărbatului nu era somn. A ieșit din casă, s-a așezat pe veranda și a privit cerul înstelat. Lângă el s-a așezat imediat o mare pisică gri pe nume Timofei, cu care Kiril se întâlnise deja. Ce, Timofei, nici ție nu-ți este somn? A întrebat bărbatul, mângâind pisica. Atunci hai să privim cerul și să ne punem o dorință. Dacă cumva vedem o stea căzătoare. Kiril a privit cu atenție în înălțimile cerești și a venit în minte cum, cu puțin timp în urmă, întorcându-se de la o vizită, privea și el cerul de noapte și se gândea unde, printre aceste stele nenumărate, s-a pierdut steaua lui călăuzitoare. Poate că tocmai ea l-a adus astăzi pe acest drum, pe care a întâlnit-o pe Eugenia. Desigur, era prea devreme să spună că între el și fosta colegă de facultate ar putea apărea sentimente, dar inima insista că această întâlnire nu a fost întâmplătoare. Au trecut câteva luni.
Părinții lui Kiril au cumpărat o vilă și acum așteaptă cu nerăbdare aprilie pentru a se muta din oraș mai aproape de natură și a se ocupa de treburile de la vilă. S-au întâlnit cu părinții Eugeniei și chiar au reușit să se împrietenească, bucurându-se că au avut noroc cu vecinii de vilă. Iar în curând, ambele familii speră să se înrudească, deoarece Kiril și Eugenia se înțeleg bine. Tinerii au realizat că se simt atrași unul de celălalt și au decis să încerce să construiască o relație. Această întâlnire pe drum, desigur, nu a fost întâmplătoare, iar Kiril a avut dreptate când a crezut că steaua lui călăuzitoare l-a condus în sfârșit pe drumul cel bun. La nunta lui Roman, Kiril nu mai era singur, ci cu Eugenia. Dar și de acolo au plecat destul de repede. Au vrut să fie doar ei doi. La nunta celei mai bune prietene a Victoriei nu a fost Daria. Ea a plecat într-un alt oraș împreună cu mirele, iar despre soarta ei nu se mai știe nimic. Dar Kiril speră că este fericită și nu îi poartă pică fostei logodnice. Și nu doar pentru că este o persoană cu o inimă bună, ci și pentru că acum este chiar recunoscător destinului că nu a avut nimic cu Daria. Căci întâlnirea principală era încă înaintea lui. Anna s-a căsătorit cu Serghei, părinții și fratele și-au schimbat atitudinea față de el și au acceptat alegerea fiicei. Desigur, nu se poate spune că sunt complet mulțumiți de Ginere, dar s-au împăcat, deoarece Anna arată într-adevăr foarte fericită. Serghei o iubește și are grijă de tânăra sa soție. Și foarte curând, Andrei și Elena vor deveni bunici, imediat de 2 nepoți. Atât Anna, cât și nurorile Iulia așteaptă copii. Serghei, așa cum a promis, și-a vândut apartamentul și i-a returnat lui Kiril toată suma pe care Anna i-a împrumutat-o. Bărbatul a cumpărat un mic apartament cu 2 camere aproape de Elena și Andrei, astfel încât fiica să poată vizita mai des părinții ei, de care este foarte atașată. Cu atât mai mult, curând tânăra femeie va avea nevoie de ajutor. Kiril se gândește din nou să vândă apartamentul și să cumpere ceva mai mare. Plănuiește în cel mai scurt timp să-i facă Eugeniei o propunere. Amândoi visează la o familie și copii. Și să sperăm că de data aceasta totul va merge bine pentru eroul nostru, căci se pare că în sfârșit a întâlnit acea femeie destinată lui de soartă.